Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru săptămâna 7-13 iulie 2025. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Vom citi pentru fiecare zodie în parte energiile curente generale pentru această perioadă, să vedem unde este focusul și ambiția voastră. Vom vedea ce vă provoacă în această săptămână. Cum vă veți putea menține echilibrul în fața acestor provocări? Vom analiza starea voastră emoțională, mentală, vom vedea ce vă inspiră și vom cere sfaturile ghizilor spirituali. Voi începe pe acest canal, ca de obicei, cu cei din zodia Pești, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un pește. Săptămâna 7-13 iulie, Peștii. Energia voastră generală. Avem pentru voi pajul de monede. O energie proaspătă, tinerească. Vedem pentru Pești oferte. Pentru unii vor fi oferte mai mari, pentru alții mai mici, pentru unii în dragoste, pentru alții materiale sau orice fel de altă ofertă. Pajul de monede mai înseamnă o iertare. Poate este vorba despre o reconciliere dintre voi și alte persoane. Pajul de monede înseamnă tineretul, copii, iată, foarte frumoasă energie. Cei care aveți copii aici, se anunță un succes pentru copiii voștri. Mai vedem o persoană care trebuie să facă o cheltuială foarte mică. Oare care este această cheltuială? Pajul de monede este o arcană foarte versatilă, ne arată foarte mult și se poate citi în combinație cu aceste cărți. Își schimbă, bineînțeles, semnificația în funcție de cărțile care le aspectează. Încă citim pentru foarte multe persoane, nu aveți cu toții viața la fel, știm deja acest lucru. Pe canalul Camizeei citim tarotul după metode avansate. Vă invit să vă deschideți puțin mentalul, să urmăriți povestea voastră și să aplicați aceste energii numai acolo unde rezonează în viața voastră. Pajul de monede, oferta, comunicarea, bunăvoința. Dar oare ce vă provoacă în fața acestei oferte? Poate este vorba despre o iertare sau un obiect care trebuie să-l achiziționați în locul de muncă, iarăși cineva își dorește ceva mai bun. Pajul de monede mai înseamnă și o persoană care se interesează în educația sa, adică dorește să facă anumite cursuri de specializare. Avem un mesaj care sparge tălmăcirea pentru Pești, deci ne-am început bine citirea și se sparge, pentru că una sau mai multe persoane se gândesc în același timp la același lucru și au nevoie de un răspuns rapid. Vă citesc aceste mesaje pentru că dăm tarotului ceea ce este a lui, autenticitatea. Nu putem să trecem cu vederea aceste mesaje. Dacă nu vă plac spargerile tălmăcirilor, apăsați pe butonul magic repede înainte ca să scăpați de frustrare. Pajul de cupe. Este vorba despre o relație de iubire în care se cere o reconciliere sau te întâlnești cu cineva și este dragoste la prima vedere și te întrebi ce va fi. Tu și această persoană față în față. Vă împăcați, vă certați, sunteți potriviți, va merge relația? Hai să vedem ce ne spune tarotul. Cineva este naiv, este credul, face promisiuni, nu se bazează pe ceva anume în aceste promisiuni, dar oare poți avea încredere în pajul de cupe? Cinciul de bâte. Nu prea poți avea încredere, pentru că de câte ori încerci o relație sau o comunicare cu această persoană, intervin energii care se bat cap în cap, cineva are o situație îmbârligată. Nu este liber drumul față de... persoana nu înțelege aici. Între cei doi paji, iată, este o încăierare. Și poate sunt mai multe persoane care sunt implicate în această situație și fiecare trage pe unul hăis, pe altul cea. Cu cine ai de-a face, Pește? Justiția, trebuie să se facă dreptate, pentru că, iată, interesele acestor persoane se bat cap în cap și justiția cere o dreptate, să se facă dreptate. A cui este vina, să se găsească o reconciliere, o situație, dar nu se mai continue așa. În felul acesta nu mai poți continua. Trebuie să se facă aici
o dreptate cu mâna ta ți-o faci, că nu te ajută nimeni, trebuie să vezi tu singur ce este de făcut. Ne întoarcem la citirea generală a peștilor. Pajul de monede, binevoitor, drăguț, se află în fața unei situații, dar oare ce se va întâmpla? Ce îl provoacă pe acest paj de monede? Doi de cupe, iubirea, împăcarea, mergerea alături de o persoană. Ce o să fie, ce o să fie? Este vorba despre cineva la care ții? Sau este doar vorba despre anturajul tău? Pajul de monede dorește să facă lucrurile să meargă. Doiul de cupe este prea sensibil, dă vina unul pe celălalt în poziția provocărilor. Citim tarotul după metode avansate. Doiul de cupe și el își poate schimba această semnificație în funcție de poziția în care ne cade într-o citire. În această poziție reprezintă două persoane care se întâlnesc, ciocnesc cupa de iubire și pe urmă ce? Pe urmă încep și apar sensibilitățile. Ăla a făcut așa, ăla a făcut așa. O reconciliere se cere aici în numele dragostei. Faceți lucrurile să meargă. Dar nu toată lumea este într-o relație de iubire. Poate este vorba despre o relație de lungă durată pe care o ai cu cineva din familia ta, iată, două persoane sensibile, care se iubesc, dar care se ciondănesc. Parcă simt aici la pești anumite ambiții copilărești din partea unor persoane. Mai avem încă un mesaj care ne sparge citirea foarte pe scurt. Dacă este pentru tine, lasă-mi un mesaj, un comentariu și spune-mi eu ți-am spart tălmăcirea camizea. Avem regina de monede. Este persoana care își dorește stabilitate pe termen lung, nu copilărește precum pajul de monede, ci cu dovada stabilității. O femeie care dorește să investească într-o chestiune de durată. Are valoare această investiție sau să te lași pe gubașă? Ia să vedem, femeie, în ce investești? Într-un bărbat? Investești dragostea ta, energia ta? Îți va răspunde la fel? Investești într-o afacere? Investești la locul de muncă, energia ta? Te va răsplăti? Ne cade hoțul. Îți ia energia și fuge. În ce investești? Ai mare grijă aici, dacă tu ești această femeie care îți dorește stabilitate pe termen lung, cineva te fură, te înșeală și te minte și te va lăsa cu ochii în soare. Investiția ta nu este bună, acolo îți pierzi energia și resursele. Pentru cine a fost mesajul? Mai departe, în citirea generală ne arată aici o persoană timidă care dorește să facă lucrurile să meargă într-o situație în care trebuie să îi facă pe ceilalți să se simtă bine. Iată, doiul de cupe se preocupă de cealaltă persoană. Oare ce o să zică, ce o să facă, oare sunt bun, oare sunt pe măsura așteptărilor celuilalt? Un pește care este timid, care dorește să îi mulțumească pe ceilalți. Și cum vă puteți menține echilibru în fața acestor situații? Avem nebunul, să nu vă pese. Cred că efortul vostru de a-i face pe ceilalți să fie mândru de voi sau să fie mulțumiți emoțional, cred că depuneți un efort prea mare și nu cred că are sens acest lucru. Nebunul ne arată, mergi în drumul tău și fără mai să te implici așa de mult. Zero emoții. Dacă persoana cu care ai de-a face, fie că este în viața ta, fie că este la muncă, fie că este în iubire, în orice, într-o negociere, nu este mulțumită cu cine ești tu, tu poți să-i dai doar atât de mult. Nu mai pune energie, îți spune nebunul. Cât de multă energie pui sau cât de puțină energie pui pentru persoana cealaltă, este același lucru, nu face diferența. Te străduiești foarte mult, va fi la fel de mulțumit dacă te străduiești și foarte puțin. Deci iată la pești, ți se spune temperează-te și potolește-te și păstrează resursele pentru tine. Tu ai o valoare anume, iar dacă celălalt nu-ți vede valoarea, nu-ți mai pierde energia. Nebunul merge în drumul său. El are un drum, se lasă la mâna destinului și are încredere că destinul îl va duce exact acolo unde trebuie. Iată, tu nu depinzi de nimeni. Tu depinzi doar de drumul tău pe care ți-l alegi singur. Și acest lucru trebuie să se facă fără consumarea prea multor resurse emoționale sau materiale în niște chestiuni în care cineva te judecă. Pentru că te va judeca la fel de mult sau la fel de puțin, indiferent ce faci. Nu este nicio diferență. Efortul tău trebuie aici păstrat pentru tine. Uită-te la cealaltă persoană care nu e mulțumită. Spune, dacă nu ești mulțumit de această chestiune, eu tot atât voi face.
Că este mult, că este puțin, este ceea ce eu pot face. Dar culorile sunt frumoase în aceste cărți. Avem galben, avem cersenin, avem soare, se arată tinerețe, ni se arată sănătate, ni se arată niște emoții care poate simt că trebuie împrospătate la anumite persoane, mai simt cum cineva dorește să ia un cățel sau o pisică de companie sau poate se bucură de aceste animăluțe de companie aici. Mai vedem pentru un tânăr în viața voastră, drumul se deschide, aveți încredere, nu îl forțați pe acest tânăr pentru că el merge pe calea destinului său, el sau ea. Starea voastră emoțională, peștii, avem ucenicul, 8 de monede, ne arată că sunt multe chestiuni prin care treceți și învățați de acolo, lucruri foarte frumoase. Un pește deschis să evolueze, să avanseze, dar se simte în stare de ucenic, pentru că anumite lucruri nu le stăpânește din punct de emoțional, fie că este vorba despre un loc de muncă, o relație sau orice altceva, emoționalul vostru spune cât trebuie să mai învăț aici. Iar nebunul spune, nu te preocupa de acest lucru, mergi înainte, învață cât poți, îți spune pajul de monede. Doiul de cupe în poziția provocărilor spune că celălalt oricum, dacă nu e mulțumit, poți să depui orice efort aici că va fi la fel. Fă pentru tine, învață pentru tine, emoționalul tău se străduiește într-o chestiune care îți va folosi ție mai târziu. Permite emoționalului tău să nu se manifeste neapărat pentru a îi mulțumi pe alții, ci pentru a se mulțumi pe sine, pentru că ai foarte mult de învățat emoțional, pește, dar ai energie. Atâta vreme când nu te preocupă părerea altora, Universul îți va da energie și resurse și oportunități emoționale. Te vedem dornic să înveți emoțional. Ești un student de nota 10 în emoțiile tale. Ce te inspiră în această săptămână? 9 de monede. În interiorul tău știi că meriți enorm de mult. Pajul de monede este timid, îți arată o ofertă mică, dar tu îi vei lua această ofertă mică și din ea, iată, vei meșteri aici foarte frumos, monedă cu monedă vei meșteri în emoționalul tău. Moneda pot să fie sentimentele, dacă ne-a căzut pe inimă această carte. Aceste monede se vor traduce ca și valorile tale emoționale. Vei ajunge un răsfățat al sorții, însă nu peste noapte. Detașează-te de ceea ce stă în calea ta. Nu te împiedica de alte persoane care au niște probleme emoționale, ci mergi în drumul tău. Universul îți arată o cale a belșugului. 9 de monede este persoana care trăiește pe picior mare și mai vedem pentru pești noi începuturi sau măcar planuri pe care le faceți pentru situația voastră materială. Nu numai în dragoste, dar pe material. Ce înseamnă banii, investițiile, munca voastră și ceea ce învățați și la ceea ce vă străduiți în această perioadă vă inspiră faptul că vă dă încredere, văd noi începuturi pe carieră sau pe bani pentru voi. În dragoste, aceste începuturi trebuie să o lăsați mai moale cu dragostea. Cariera merge, banii merg foarte bine, dragostea este ușor mai indiferentă pentru pești. Dar culorile sunt foarte frumoase, ne arată belșug pentru voi și oportunități și energie pentru a face ceva, pentru a trăi o viață în care să vă bucurați foarte mult. De unul singur vă bucurați, nu prea împărtășiți această bucurie cu cineva, dar veți trăi pe picior mare, pentru că Universul vă va da vouă resursele de care aveți nevoie. Ce ne spun ghizii spirituali despre aceste energii la pești? Să vă concentrați pe bani și pe a face bani din cunoașterea voastră sau să vă sacrificați în iubire? Împăratul, să vii cu picioarele pe pământ, pentru că viitorul tău și lucru stabil este ceea ce tu urmărești, iar împăratul are un tron de piatră. Atunci când ai stabilitate materială, nimic nu te poate distruge, nimic nu te poate dărâma, nimic nu te poate clinti de pe tronul tău. Tu ești împărat în viața ta, tu dictezi, tu faci legea, tu ești creatorul propriei tale realități, tu ești la rang de împărat, fie că ești femeie sau bărbat, iar împăratul are resurse. De ce? Pentru că are putere. De ce? Pentru că este respectat de toată lumea.
ghizii spirituali îți spun, ești respectat în spirit. Dacă pe pământ mai puțin ești respectat, tu trebuie să știi că în spirit ești împărat. Și tot ceea ce îți propui, aici pe pământ va coborî, îți vei realiza aceste gânduri dacă te preocupi mai puțin de alții, dacă muncești din greu pentru ceea ce îți dorești, cu bunăvoință, cu iertare, cu înțelegere, drumul tău se arată unul plin de belșug. Ia să vedem mai departe. Ce va face peștele? Ce decizii conștiente veți lua? Veți asculta de ghizii spirituali? Să aveți încredere în forțele voastre proprii? Să nu vă luați după alte persoane? Avem treiul de bâte, foarte frumos, încă o culoare galbenă. Încrederea pentru viitorul vostru, tot ceea ce faceți astăzi se va reflecta în viitorul vostru pe lungă durată. Și știți acest lucru și veți munci din greu pentru a avea un viitor mai bun. Iată un pește care într-adevăr se gândește la planurile sale. Iar împăratul este cel care face planuri solide. Dacă te gândești la viitorul tău și mai puțin să-i satisfaci pe alții în prezent, ghizii spirituali te anunță, ești împărat. Și se vor pune la dispoziție toate resursele. Munca însă este a ta. Acesta a fost pentru pești. Mai departe vom citi în continuare pentru cei din zodia Berbec, săptămâna 7-13 iulie. Berbecii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete, să urmăriți pentru că aveți de-a face cu un berbec, energiile curente generale pentru această perioadă. 6 de spade. Ai plecat la drum, mental, emoțional, trebuie să te desprinzi dintr-o situație care te stresează. Berbecul are nevoie de relaxare. Apele trebuie să fie limpezi. Fac mereu această analogie a apelor limpezi. Ce înseamnă când mergi printr-un râu cu apa tulbure, nu vezi pe unde calci. La fel și emoțiile noastre. Dacă ele sunt tulburi, nu vei ști pe unde mergi. Și există pericolul. La fel ca și atunci când mergi într-o apă tulbure, vreo lighioană să te atace, să existe o piatră pe care să aluneci, să te împiedici de ceva atunci când mergi într-un râu cu apă tulbure. Dar când mergi într-un râu cu apă limpede, vei vedea cu claritate fiecare pietricică, fiecare peștișor care înnoată pe lângă tine și vei ști exact pe unde trebuie să calci. La fel este și apa emoțiilor noastre care influențează mentalul nostru. Dacă emoțiile noastre sunt limpezi, mentalul va vedea pe unde trebuie să mergeți. Iată un berbec care se întoarce în apele limpezi. O claritate, veți fugi de tot ceea ce vă face să nu înțelegeți lucrurile, pentru că doriți să știți pe unde mergeți, de unde veniți și încotro vă duceți. Un berbec care dorește să se clarifice într-o situație. Dar oare ce vă provoacă să vă desprindeți mental și emoțional de lucrurile stresante și neclare? Ce vă provoacă? Cu riscul de a întoarce spatele unei situații, momentan. 6 de monede. Energia dintre ceea ce dai și ceea ce primești. Ea trebuie să fie în egală măsură. Oare dai prea mult în iubire și nu primești claritate mentală și emoțională? La locul de muncă, unde dai și nu știi în ce investești? Unde nu vezi răsplata? Să știi că efortul tău este investit într-o situație din care vei profita și tu la rândul tău. Dar dacă doar dai și vin pericolele, vin criticile, vin energiile agresive în comunicare care îți vor crea niște gânduri negative, probabil că vei asculta ce spune tarotul și te vei întoarce într-o altă direcție în care să-ți aducă mai multă liniște. Ceva te-a obosit să dai și să nu primești. A venit momentul mental-emoțional să-ți dai seama că îți dorești și tu în egală măsură ca energia ta să fie compensată cumva. Se întâmplă, omul își pierde energia dacă nu primește într-o formă sau alta oarecare satisfacție. Și
atunci berbecul va spune: am nevoie de liniște, mă duc undeva să mă relaxez. Dar unde te duci să te relaxezi? Parcă nu mai vrei să știi de o chestiune care nu ți se pare așa prea echilibrată. Haideți să vedem cum vă veți putea menține echilibru în fața acestor provocări. Pajul de spade. Pajul de spade nu stă pe gânduri, el dorește adevărul, spune adevărul, chiar dacă adevărul nu este ceea ce unii vor să audă. Cineva va spune pe față, va cere socoteală, va cere comunicare. Vino pe față și spune care-i treaba, pentru că nu am timp de pierdut, va spune berbecul. Poate este în iubire o situație incertă în care ai obosit sau poate nu mai dorești să primești de la acea persoană. Sunt multe persoane care nu mai doresc să primească și atunci nu mai dau. Oare care este situația ta? În ce aspect al vieții tale simți că ai obosit oferind sau doar primind? Poate că ești tu cel care primește. Și a venit momentul să faci lumină aici. Să spui un adevăr, vei spune ce te deranjează, vei spune ce nu-ți convine și tot ceea ce tu spui are scopul să limpezească aceste ape. Nu ești pus pe ceartă, nu ești pus neapărat pe o despărțire sau cine știe pe ce lucruri aici. Tu doar dorești o limpezime a unei situații și te văd cum parcă vei încerca să faci acest lucru, dar cuiva nu-i convine. Că cineva se simte confortabil în această situație și nu dorește să audă anumite lucruri pe care berbecul are de spus, însă berbecul s-a săturat să facă curățenie. Vedem o culoare albastră care ne arată limpezimea gândurilor, comunicarea. Emoțional, cum stați în această perioadă, berbecii? Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați, abonați-vă, dați un like, nu vă supărați că vă cer, pentru că este normal. Omul uită. Pune un comentariu. Mulțumesc, atât trebuie să spui, nimic mai mult. Pentru mine este foarte mult. Mă ajută enorm. Pentru citiri personale mă apelați numai pe linkul din descrierea videoclipului aici mai jos, ca să știți sigur că sunt eu, pentru că se fură identitatea foarte mult. Ofer citiri personale cu durate foarte mari, foarte complexe, pe toate gusturile. Haideți să vedem emoțional berbecul cum stă. Steaua. Apa este limpede în emoționalul tău. Vedem aici cum poate în mentalul tău te-ai supărat pe ceva care nu-ți convine și în care dorești să iei o atitudine. Ești un justițiar aici, adevărul, și acum să vii cu mesajul, să-mi spui care-i treabă, că nu mai am răbdare, spune berbecul. În inima ta apa este limpede, este proaspătă, pentru că în inima ta ești elucidat. Cred că mental trebuie să mai elucidezi niște chestiuni. Cred că inima ta știe foarte bine ce își dorește. Un berbec cu o inimă mare, o inimă strălucitoare, vedem steaua. Steaua este cea care te ghidează. Inima ta te va ghida în această săptămână. Ține minte, berbecule, iar mintea se va trezi dintr-o dată și va spune: Doamne, ce este cu apele astea tulburi? Cum am putut să stau să nu văd aceste chestiuni? Pentru că inima ta, iată, dintr-o dată se aprinde acolo acea luminiță care spune: ia uite cum ar fi să fii tu în emoțiile tale. Și atunci emoționalul va lua conducerea, pentru că mentalul nu vede. Emoționalul ia conducerea și mentalul se trezește la berbec. Ce veți face? Dacă aveți de-a face cu un berbec, spuneți-le adevărul, pentru că nu vă vor tolera. Au inimă frumoasă, mare, dar nu vor accepta compromisuri berbecii în această săptămână, cu riscul de a se întoarce într-o altă direcție. Nu vor accepta minciunile, nu vor accepta promisiunile false. Iată, echilibrul dintre ceea ce dai și ceea ce primești trebuie să se producă la berbec. Haideți să vedem ce vă susține și vă inspiră în această săptămână. Este asul de monede, lucrurile reale. Unde merg, de unde vin și încotro mă duc, steaua, inima, emoționalul mă ghidează. Vreau să văd aceste lucruri, va spune berbecul. Și voi accepta răsplata, asul de monede, iată, vine. O mână care vine dintr-un nor. Universul îți arată și te educă în fiecare moment și tu te uiți în viața ta și spui: nu înțeleg ce se întâmplă cu mine. Dar Universul îți spune: primești tu dovada
adevărului tău sau ești într-o situație incertă și orice faci nu ți se arată dovada. Dacă tu orice faci și pui energie, nu vezi un echilibru a unei situații. Sunt persoane care stau în situații incerte luni și ani de zile, știu că nu este corect ce se întâmplă în viața lor și încă se întreabă: oare se va schimba celălalt? Oare o să găsesc ceva mai bun? Dar tu vezi și știi în mentalul și în inima ta că nu este corect ce se întâmplă. Ori accepti. Și iată cum inima ta se va lumina. Accept situația în care sunt, dar de acum încolo și energia mea va fi pe măsură. Trebuie să știi unde ești, trebuie să știi cu cine ești, trebuie să înțelegi ce se întâmplă, fără să vrei să-l schimbi pe celălalt, doar că tu, universul, te va ghida ca tu să poți să primești niște binecuvântări pe care le meriți. Dacă nu le meriți, desprinde-te mental de acolo. Nu trebuie să pleci dintr-o situație, dar te desprinzi din a încerca din răsputeri să faci lucrurile să meargă când ele nu merg. Poți să fii la un job care nu-ți mai place, desprinde-te emoțional, nu înseamnă că nu te mai duci la job. Desprinzându-te mental și emoțional, nu te mai afectează și vei sta acolo până când universul, iată ce va face, îți va aduce o ofertă valoroasă. La fel și în relații. Relațiile care te supără de ani de zile și stai acolo și te întrebi de ce trebuie să sufăr, desprinde-te mental, emoțional și universul te va ajuta să trăiești o viață în belșug. Dacă universul nu-ți dă, este pentru că te străduiești prea mult și îți pierzi energia, nu te străduiești unde trebuie. Ce ne spun ghizii spirituali despre această trezire la berbec în care inima ta va spune: trebuie să mă urmezi, mentalule, că tu nu înțelegi aici, dar dacă te uiți în emoții, te vei trezi și vei accepta numai lucrurile palpabile, dovada, răsplata. Trebuie să văd răsplata într-o situație ca să mai stau aici mental. Ce vă spun ghizii spirituali? Spânzuratul. Spânzuratul este personajul care s-a sacrificat. Dacă ai făcut un sacrificiu, decât să spui: vai, mi-am pierdut timpul și am stat aici și n-am primit nimic, spune așa: am făcut un sacrificiu. Am dat timpul meu, iubirea mea, energia mea, fără să aștept nimic în schimb. Dar acum ce se întâmplă este că m-am trezit și nu mai doresc să fac acest lucru. Iată, spânzuratul se trezește. Are o aură deasupra capului său și aici vedem steaua. Este vorba despre steaua care vine și îl luminează. Și ce se întâmplă când steaua se aprinde? Iată, spânzuratul face o baie în apa aceasta a emoțiilor, în care va spune: wow, ce bine este să fii liber emoțional, nu-i așa? Ghizii spirituali spun: acceptă sacrificiul ca fiind un lucru măreț, nu ca fiind o victimă. Am stat 7 ani și nu m-am ales cu nimic. Am stat 7 ani pentru că nu mi-am dat seama, dar iată acum m-am trezit din această poziție a spânzuratului și îmi dau seama ce se întâmplă. Mi s-au limpezit apele. Dar oare va asculta berbecul de ghizii spirituali? Se vor limpezi apele tale mentale, că emoționalul tău, vedem, este limpede, precum steaua destinului. Mentalul aici este vorba, care se străduiește din răsputeri mentalul. Va reuși mentalul să găsească drumul. Hai să vedem, să accepte sacrificiile ca fiind făcute fără să aștepți nimic și de acum mergi pe drumul care îți dorești. Avem un mesaj care ne sparge citirea la berbec. Dacă este pentru tine, triunghi amoros. Pentru cei care sunt în triunghi, scrie-mi în comentariu: eu ți-am spart tălmăcirea camiseaua ca să fie primit mesajul. Cine este în triunghi amoros? Dacă nu vă plac aceste mesaje care spart tălmăcirea, dați pe repede înainte. Este foarte simplu, da? YouTube-ul vă oferă această posibilitate. Dar dacă ești într-un triunghi amoros și vrei să știi ce se va întâmpla în această săptămână, iată răspunsul pentru tine. 6 de cupe. Ai un atașament emoțional de care nu poți să scapi. Ai vrea să scapi de aici, dar nu poți. Te ține emoționalul, dragoste mare, nu poți să scapi de aici. Și soarele. Mai vedem pentru cineva în triunghi amoros că e vorba de niște copii. Cine are copii? Cu cine sunt copii? Este amantul cu amanta, cu soțul, cu soția. Cineva stă într-o relație pentru copii. Poate să așteptă copii, poate face amanta cu cineva sau amantul cu cineva copii. Deci copiii sunt pe primul plan. Unde sunt ei? Dacă nu este vorba despre copii și ești într-un triunghi amoros, nu poți să scapi de acest triunghi. Este dragoste prea mare legătura emoțională. Nu se termină triunghiul, merge mai departe. Dragostea vă va pune la încercare.
Ce va face berbecul în legătură cu energiile generale? Va asculta de ghizit spiritual care spune: lasă sacrificiul, s-a terminat, acum trezește-te și vezi pe unde mergi. Să vedem ce va face berbecul mental. Care va fi abordarea conștientă și deciziile pe care le veți lua. Doiul de bâte. Doiul de bâte este răscrucea. Înainte să plec dintr-o situație sau să aleg drumul, voi sta la o răscruce și voi considera mai multe opțiuni. Iată pe un berbec care mai are puțină răbdare înainte să ia o hotărâre finală și va spune: dacă o iau pe aici, oare ce va fi? Dacă o iau pe acolo, ce va fi? Însă ideea este că indiferent pe orice cale o iei, trebuie să ajungi în același loc, și anume limpezimea unei situații, adevărul și claritatea. Dar înainte să te arunci cu capul înainte, se pare că berbecul va sta o perioadă între drumuri și va mai da o șansă cuiva. Cui mai dai o șansă? Dar cred că este ultima șansă. Și trebuie să te grăbești dacă ai de face cu un berbec, că nu o să stea să te aștepte la nesfârșit. Și asta a fost pentru berbec. În continuare, citim pentru zodia Taur. Taurii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Taur. Săptămâna 7-13 iulie 2025. Energia voastră curentă generală. Cum intrați în această perioadă? Unde este focusul și ambiția voastră? Avem pentru voi forța. Sănătate de fier. Mulți veniți și îmi spuneți: da, de sănătate nu ne spui. Nu putem să citim în tarot neapărat de sănătate. Cum ar fi să dăm în cărți pe sănătatea unui om și să uită 1000 de persoane. Și o să aibă toți aceeași sănătate? Este absurd, da? Dar pentru voi, iată, Taurii, sănătate. Este în această săptămână, o să vă simțiți plini de forță, în energie. Mai vedem un Taur care dorește să domine cu blândețe, cu dragoste, dar trebuie să fie în poziție de dominare, exact cum este iată, un dresor cu un animal sălbatic. Animalul este sălbatic, dar dresorul știe cum să se comporte cu acest animal pentru ca fiara să se supună. Pe cine trebuie tu să supui, Taurule, și cine este această fiară sălbatică? Te va mușca sau se va lăsa condus de tine? Forța. Mai vedem comunicare cu puterea universală care îți va da forță, inteligență să rezolvi o chestiune. Și cum ar fi persoanele pe care nu le poți influența în mod normal, să le poți influența în această săptămână. Dar pentru asta nu trebuie conflict, nu trebuie agresivitate, ci trebuie măestria unui dresor, frumoasa și bestia. Cum reușește frumoasa să îmblânzească bestia? Prin frumusețea sa, prin puritatea voastră, dar printr-o putere extraordinară mentală și emoțională, și veți fi ghidați de către univers să comunicați exact ceea ce trebuie, să vedeți anumite lucruri care vă va aduce vouă o influență deosebită asupra celorlalte persoane. Taurii. Wow! Forța. Ce vă provoacă? Cine este bestia care vă provoacă să îmblânziți? Împăratul! Wow! Împăratul este cea mai puternică persoană din funcția statului, într-o instituție, într-o familie, persoana care domină. Wow! Cu cine aveți de-a face, Taurii? Poate să fie femeie sau bărbat, nu are importanță, rangul său este unul înalt. Dar voi sunteți forța care vine, aceasta este bestia pe care trebuie să o îmblânziți, este persoana care domină pe toți. Șeful de la serviciu. Cine este la conducerea unei familii? Împăratul este cel care face legea, care dă directivele pe care trebuie să le asculte toți, în afară de tine, Taurule. De ce? Pentru că vei ști să te bagi pe sub pielea acestui împărat pentru a obține ceva.
Cine este persoana dominantă de la care tu trebuie să obții? Pentru fiecare va fi altceva. Poate vrei să-l faci să se îndrăgostească, poate vrei să-l faci să te ajute, să-ți ofere un avantaj. Cine este împăratul și maestru ești tu. Acela deja știm, ai o măiestrie excepțională. Și influență foarte mare asupra celor din jurul tău, pe care ceilalți poate că o să lase garda jos cineva în fața ta și vei reuși tu ușor, ușor să îndrumi pe această persoană care de obicei nu ascultă de nimeni. Taurule, cine e această persoană? Sau poți să fii tu împăratul și trebuie să lași garda mai jos puțin aici? Dacă ești tiran, dacă tu ești împărat, indiferent în ce situație, în iubire, la muncă, în familie, dacă tu ești acest împărat tiran, mai lasă jos tirania. Dar dacă tu ai de-a face cu acest tiran, între ghilimele, în orice domeniu al vieții tale, te bagi pe sub pielea lui sau al ei. Cum îți vei putea menține echilibru în fața acestui tiran? Ai 8-ul de monede. Să faci pe ucenicul. Ești ucenic. Ucenicul vine și cere împăratului o grație. Oare ce cere acest elev silitor împăratului? Te vei face și te vei preface că te supui și că ești cel mai silitor elev aici. Iată ucenicul care ascultă de cel care știe tot, acest împărat, ascultă, dar știi ce se întâmplă? Că tu, taurule, ești elevul care va depăși maestrul, elevul care își va depăși în inteligență profesorul. Acest profesor îți cade în provocări, spune tu ești fraier, nu știi să faci aici, trebuie să faci așa și așa și așa, ți se spune și tu spui bine, o să fac așa și așa și așa, dar de fapt ce faci tu aici este că te ridici ușor deasupra, fără ca să-și dea seama cineva. Taurul foarte versatil, la locul de muncă ascultă ce spune șeful sau, mă rog, cine este, pentru că îți va merge bine. Supune-te și în iubire, fă-te ca ascult, spui ca ei și faci ca tine. Cam așa se traduce. În iubire trebuie să te supui ca să nu-și dea seama persoana cealaltă că tu de fapt ești mai mult decât un ucenic, nu trebuie să arăți, că în momentul în care arăți ți-ai pierdut puterea și celălalt își va da seama că tu coci ceva aici. Ca să te bagi pe sub pielea acestei persoane trebuie să te supui, îți spune tarotul, însă cu maestria unui dresor. Cum e dresorul? Se face că se supune și, de fapt, intenția lui este să îl domine pe acel animal sălbatic. Cu calm, cu răbdare, cu muncă. Dar ce spune emoționalul tău? În ce situație sunteți? Bineînțeles, fiecare sunteți în alte situații de viață, nu sunteți toți la fel. Acum să aveți un tiran în viața voastră, în familie, sau poate este un prieten, poate este un amant, poate este la locul de muncă, da? Poate ești tu acest tiran. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați, abonați-vă, nu vă supărați că vă cer, dați un like de apreciere, puneți un comentariu de mulțumesc, omul se supără, vai dragă, dar uite că avem și noi, pentru că omul uită să facă aceste lucruri și mă ajută pe mine foarte mult. Dar voi nu vă supărați, voi sunteți înțelegători și vă mulțumesc din suflet. Pentru citiri personale apăsați pe linkul din descrierea videoclipului de mai jos, nu mă căutați prin alte părți că cine știe pe unde ajungeți, ofer citiri personale. Da, lungi, cu durată până la 2 ore, foarte complexe, foarte, foarte complexe. Emoționalul vostru este la o răscruce. Doiul de bâte ne arată cum taurul aici se gândește la o chestiune și nu este hotărât în ce direcție să o ia, dar se va hotărî în curând. Deocamdată mai testează puțin așa terenul. Ideea este că în fața voastră se afișează mai multe variante, oare să o iau pe aici sau să o iau pe acolo, se gândește taurul și bineînțeles că pe oriunde o iau trebuie să ajung să domin. Mai stai puțin pe gânduri emoțional, simt că parcă nu ești pregătit, dar ai o mare putere.
Deci nu te vei lăsa manipulat și condus de altcineva sub nicio formă. Te văd cum te uiți la această situație și spui, nu este momentul, poate, să spun ceva sau să fac o mișcare. Stau și tatonez, privesc, dar sunt pe poziție, sunt pregătit să fac o mișcare emoțională la momentul oportun. Mai stai, mai aștepți emoțional ceva. Ce te inspiră pe tine în această săptămână? Să mai aștepți ceva emoțional, dar să fii pe poziție, să nu lași de la tine. Și cam miroși așa pe unde trebuie să o iei și te uiți la celălalt și ălaltul nu va ști intențiile tale, că nu o să-i arăți tu. Faci aici pe subusul, dar în ascuns tu pregătești ceva aici, taurule. Ce te inspiră? Ia să vedem. Treiul de bâte. Alegerea pe care tu trebuie să o faci emoțională, în care ți-am spus că mai stai puțin și te mai gândești, te inspiră viitorul pe termen lung. Pentru că tu știi că alegerea pe care o faci astăzi sau mâine, pe termen scurt, va avea o influență pe termen lung. Și atât te preocupă viitorul tău mai îndepărtat, la care lucrezi aici. Mai ai de învățat, mai ai de rezolvat, dar cred că ești convins și cred că drumul tău este deja în emoționalul tău, cam știi pe unde vrei să mergi, dar trebuie să te convingi și vei acționa la momentul oportun, taurule. Nu vei risca, nu te vei lua după nimeni, ești în putere, chiar și în fața persoanelor dominante. Ești în putere, deciziile tale sunt ale tale, te inspiră siguranța pe termen lung aici. Taurul trebuie să facă o acțiune, se pregătește, poate că nu o va face, o să vedem până la urmă dacă va face această acțiune, dar îl văd pe Taur în așteptare, pentru că cineva parcă îl influențează și nu vrea să fie influențat. Ce ne spun ghizii spirituali despre această situație la Taur? Cavalerul de cupe, dragostea. Când ești îndrăgostit, nu prea poți să iei singur deciziile. Când ești îndrăgostit, nu vezi lucrurile cu claritate. Mai învață în dragoste emoțional. Tu ai ceva de învățat și indiferent pe ce cale o iei, învață lecția. Avem conjuncția care se formează între aceste cărți de tarot, ucenicul și cavalerul de cupe, o lecție în dragoste. Trebuie să învățați, care vă va fi de folos în legătură cu cine domină pe cine în dragoste. Probabil că în dragoste totul trebuie să se bazeze pe o iubire reciprocă, dar se pare că la unii se bazează pe dominare reciprocă. La fel, dragostea poate să fie și la un loc de muncă, pentru că și acolo punem emoții de iubire în ceea ce facem, în afacerile noastre, în proiectele noastre. Iubim proiectele noastre, dar când cineva vine și te domină și spune, bă, nu ai voie cu tare, trebuie să faci cu tare, cam te dă înapoi ușor. Și atunci tu ai tendința să renunți la ceea ce iubești, pentru că cineva te domină sau face reguli în viața ta. Ți se spune, iubește ceea ce iubești. Este dreptul tău să iubești, dar învață, pentru că îți va prinde foarte bine în viitor. Oare ce va face Taurul mental? Care sunt deciziile conștiente pe care le vezi în această săptămână? Văd că parcă mai doriți să așteptați, dar avem un scurt mesaj care ne sparge tălmăcirea. Dacă este mesajul tău, cineva care are o problemă în familie, indiferent ce problemă este în familie, scrie-mi, eu ți-am spart tălmăcirea camizelă ca să fie mesajul primit. Să vedem ce este cu această familie buclucașă, foarte pe scurt. Judecata de apoi, se vor scoate la suprafață niște chestiuni, se vor afla și iată cum parcă ceva din trecutul vostru trebuie rezolvat și veți găsi o rezolvare care vă chinuie de multă vreme în această familie. Judecata de apoi arată un ciclu karmic în familia voastră în care de multe ori bâșbâim, în neamul nostru nu știm ce se întâmplă cu unul cu altul pentru că se influențează unii pe alții. Judecata de apoi
scoate la iveală niște rezolvări pentru familia voastră, dar depinde și în ce situație sunteți, pentru fiecare va fi altceva. Ne întoarcem la citirea generală Tauru. Abordarea conștientă. Ce va face Taurul? Avem spânzuratul. Taurul va aștepta. Va aștepta până când va fi sigur. Vedem doiul de bâte, viitorul pe termen scurt, care este în emoționalul vostru, cam știți emoțional, încotro să mergeți, mai așteptați ușor aici ca să vă convingeți. Și vedem treiul de bâte, care este viitorul pe termen lung. Și ca să fii sigur că viitorul tău este așa cum dorești și că ți se întorc corăbile de pe mare și că vei obține ceea ce dorești, iată, mai trebuie să mai stai puțin până când te luminezi. Dacă nu ești sigur pe un viitor și calea pe care mergi, mai stai ușor și mai aștepți. Dar, iată, Cavalerul de cupe, ghizii spirituali îi spun, urmează drumul inimii tale, ceea ce iubești, și mentalul tău îți spune, da, dar ceea ce eu iubesc trebuie să fac un sacrificiu. Care este sacrificiul pe care Taurul îl va face? Îți sacrifici timpul tău, îți sacrifici poate emoțiile tale, dar sacrificiul merită, pentru că mentalul tău vede această așteptare o fac pentru că am nevoie să fiu stăpân pe mine. Și când iau decizia, merg la sigur. Mai departe. Următoarea zodie pentru care citim, zodia Gemeni, săptămâna 7-13 iulie. Gemenii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, să urmăriți pentru că aveți de-a face cu un geamăn, energia voastră curentă generală, unde este focusul și ambiția voastră. Cinciul de bâte ne arată niște energii îmbârligate în iubire, la un loc de muncă, într-o afacere, într-o familie, într-o orice altă situație de viață. Mai multe persoane și interesul lor se bat cap în cap. Unul merge într-o direcție, altul merge într-o altă direcție și fiecare trebuie să-și găsească drumul în această încălcitură. Oare la tine, geamănule, despre ce este vorba? Este o chestiune de familie? Cine se opune proiectelor tale? Cine spune iau pe aici, altul spune iau pe acolo? Când vrei să o iei într-o direcție, apare ceva neașteptat și îți blochează drumul. Fie că este o persoană, poate un mesaj, o noutate, o altă oportunitate. Ce îți blochează drumul? Și cine este cel care planurile sale nu se potrivesc cu planurile tale? Atunci când ești într-o familie și tu vrei să o iei într-o parte și ceilalți te trag înapoi, cum este? Sau la un loc de muncă, când tu faci ceva și ți se spune nu faci bine. Trebuie să faci invers, trebuie să o iei pe aici, trebuie să o iei pe acolo. Și tu te străduiești și ești manipulat și ești trimis pe tot felul de drumuri. Cum este? Energia este încălcită, așa este la Gemeni în această perioadă. Dar ce te provoacă pe tine? Să ieși din această încălcitură, să spui ceva, să-ți găsești drumul. Ce te provoacă? De ce ești acolo? 6 de monede. Am mai căzut și la altă zodie, este energie generală, este vorba despre echilibrul dintre ceea ce investești și ceea ce primești înapoi. Investesc energia mea aici și fiecare mă ia și mă duce pe o cărare, că mă rătăcesc pe aceste cărări. Și fiecare are pretenția de la mine. Gemenii. Toată lumea vrea ceva de la tine. La muncă, acasă, în familie, în iubire, și tu vrei să-i mulțumești pe toți. N-ai să poți să-i mulțumești pe toți, pentru că ia uite, sunt îmbârligați aici. Unul vrea o chestie, altul vrea o chestie și tu vrei să le dai. Dar dacă vrei să-i mulțumești pe toți, te bagi tu la mijloc și îți va fi greu să ieși de acolo, pentru că vor trage de tine până când o să obosești. Cum îți poți menține tu echilibrul în această situație, geamănule, în care toți vor și tu dai? Tu nu poți să nu mai dai. Dar cum te poți echilibra? Ca să-i mulțumești pe toți care se bat cu butele în cap aici. Și cine sunt aceștia? Este familia ta, anturajul tău, colegii tăi, iubitul, iubita, amantul, amanta, soție. Cine este? Lăsați în comentarii.
Nu vă sfiți, comentați, dragii mei, că mă ajută pe mine foarte mult aceste lucruri. Dar știu că nu vă place să vă cer. Da? Mai cerem, voi fiți mai toleranți. Puneți acel mulțumesc dacă nu știți ce să scrieți. Dați un like de apreciere, aboneați-vă. Ajutați-mi canalul ca să pot să vin pentru voi, nu de alta. Ca să pot să vin și eu cu energie, să văd că primesc ceva în schimb. Așa funcționează. Pentru citiri personale am pus linkul de Messenger aici mai jos, ca să știți unde mă găsiți, mă întrebați mereu, nu mă căutați după nume, că cine știe pe unde ajungeți, da? Hai să vedem cum vă puteți menține echilibru când fiecare trage de voi într-o direcție. Roata norocului, roata se învârte, știi? Unul te duce încolo, altul te duce încolo, este o perioadă trecătoare, trebuie să riști. Roata norocului este că joacă la noroc, știi? Fiecare joacă norocul cu tine. Iar tu aici trebuie să-i mulțumești pe fiecare, numai că roata se învârte. Este o chestiune trecătoare. Este o chestiune, te bagă niște chestiuni riscante. Lasă-i pe ei să riște. Dar tu trebuie să cauți întotdeauna drumul tău. Care este drumul tău? Și roata, iată, când se învârte această roată, fiecare vrea să o învârte într-o direcție în care să profită ei. Numai că tu ai destinul tău. Și pentru tine se învârte această roată. Tu nu trăiești neapărat pentru ceilalți. Tu mai trăiești și pentru tine. Drumul tău. Încotro mergi tu. De unde vii și unde te duci. La aceste lucruri trebuie să te gândești. Pentru că, da, ești, poate, faci parte din aceste co-creații în care creezi cu familia ta, cu colegii tăi, cu vecinii, cu toată lumea co-creăm. Dar, în ultima instanță, este drumul destinului tău de care trebuie să ai grijă. Că este ușor să te lași pe drumuri ocolite pentru că așa vor ceilalți și este greu să mergi pe drumul tău când ai aceste energii îmbârligate. Dar tu, ca să păstrezi echilibru, va trebui să mergi pe drumul tău. Roata norocului, ce mi-aduce mie, vei spune tu, geamănule, nu ce le aduce altora. Vedem că trebuie să dai, să-i mulțumești pe ceilalți, dau, dar mai mă uit și la mine. Care este beneficiul meu? Lucrurile se schimbă. Astăzi dau tot efortul și mâine o să rămân pe din afară. Că ceilalți nu se vor preocupa de tine, se preocupă de ei, fă și tu la fel. Preocupă-te de drumul destinului tău, pentru că această roată se învârte. Dacă poate acum drumul destinului tău este ușor blocat, mâine se va debloca. Iar cei care te-au blocat poate vor dispărea din viața ta, așa că efortul tău trebuie pus numai și numai acolo unde vrei tu să ajungi, nu unde vrea celălalt să ajungă. Nu așa, la geamăn, mergi pe drumul destinului tău. Bun, haideți să vedem. Emoțional. Cum stați cu emoțiile, gemenii, în această săptămână? Ce spune inima voastră, Regina de monede? Iată ce spune inima voastră. Abundență, siguranță pe termen lung. Vedem o femeie care este dispusă să investească în inima sa, dar această femeie a investit de multe ori cu cea mai mare dragoste și este dispusă să o facă, numai că iată ce se întâmplă când ea investește. Ceilalți vin și cer mai mult, vor cere până la epuizare. Iar această femeie își dorește o schimbare în inima ei. Dorește să nu mai fie folosită. Cine este această femeie? Ești tu? Care îți dorești ca efortul tău să fie răsplătit. Știi tu că ești o persoană generoasă. Însă ce se întâmplă când generozitatea ta, știi cum este? Dai un deget și ți ia toată mâna. Dacă ai de-a face cu o femeie, poate tu ești bărbat. Dacă ai de-a face cu o femeie, gândește-te că această femeie își dorește ceva anume care să-i dea stabilitate. Ajută pe această femeie să îi arăți că o valorezi dacă tu ești bărbatul și ai de-a face cu această femeie. Indiferent în ce zodie este, arată-i că ea are valoare. Dacă tu ești femeia, tu ai valoare și știi acest lucru. Și unde se duce valoarea ta? La ăștia care vin și dau cu burta în cap? Eu vreau asta, fiecare vrea ceva? Da, mă, de ce vrei toți de la mine ceva? Îmi spune femeia geamăn. Pentru că am valoare. Și pentru că știți că eu, ceea ce fac pentru voi este prețios.
dar vine într-o zi momentul în care roata se învârte. Și poate că ceea ce eu vă dau aici așa pe degeaba, emoțional, la toată lumea, acum trebuie să mă liniștesc, să mă așez la locul meu. Acum trebuie să am grijă de mine, de viitorul meu, va spune această femeie. Și ceilalți, aoleu, nu ne mai dă? Ia să vedem. Gemenii. Ce vă inspiră? Să fiți generoși până la un punct, că nu o să vă pierdeți aici resursele. Generozitatea voastră este mare, dar și când se învârte roata, să vedeți atunci cum o să fie pentru ceilalți, nu pentru voi, că voi în inima voastră aveți regina de monede care are grijă de voi. Inima voastră va primi răsplata. Patrul de bâte. Pe termen lung, securitatea emoțională, materială. Doriți o căsătorie, doriți o casă. Fiecare va dori altce vrea. Acum, nu toată lumea dorește o casă, da? Poate tu ai casă, poate dorești pe termen lung să ai această siguranță în abundență, să știi că în ceea ce investești, emoțiile tale. Regina de monede în inima ta investește această monedă pe termen lung cu securitate și cu abundență și să fie ocrotită. Ea va investi. Dacă nu, lucrurile sunt schimbătoare. Astăzi dă, mâine nu mai dă. Primești ceva de la această femeie, fii fericit și bucuros pentru că nu este la infinit. Trebuie să-i oferi și tu ceva în schimb. Femeia geamăn își dorește abundență pe termen lung, securitate în job, în familie, căsătorie, bani și nu va mai suporta ca fiecare să tragă de ea într-o anumită direcție. Se va gândi la ea această femeie. Deci tu această femeie sau este femeia din viața ta? Dacă e femeia din viața ta, prețuiești-o, dă-i ceea ce își dorește. Mă nu spun eu, dacă ești bărbat, trebuie să și merite, bineînțeles. Ce ne spun ghizii spirituali despre această situație la gemeni? Ghizii spirituali. Ce ne spun despre roata care se învârte, ciclurile karmice, abundența, securitatea pe care ne-o dorim cu toții? Treiul de cupe. Treiul de cupe rezonează foarte mult cu cinciul de bâte în care fiecare vrea ceva și trebuie să fie mulțumit. Treiul de cupe spune așa: cei din viața ta cu care ești pus aici trebuie să fie abundență. Iată, abundența vine când aceste persoane dansează în ritmul muzicii. Dar când unul dansează hăis, altul dansează cea, se strică energiile și dispare abundența. Oamenii se întreabă, băi, de ce n-am noroc și eu? Să am noroc și eu la o relație pe termen lung, la un job care să-mi dea bani mulți, îmi doresc abundență, îmi doresc securitatea zilei de mâine. De ce nu îmi dă și mie universul? Se întreabă omul. De ce? Pentru că există o energie aici, o vibrație, suntem ființe vibraționale. Iar tu trebuie să ții cont de aceste lucruri. Persoanele din viața ta cu care ești, rezonanța, vibrația, cum rezonezi cu aceste persoane? Îți dă una în cap și fiecare merge pe drumul lui și are pretenții unul de la altul? Sau dansați acest dans al iubirii, al înțelegerii, al armoniei? De acolo trebuie să-ți vină ție semnificația cea mai mare. Care este energia, vibrația pe care tu o percepi în acest loc de muncă, în această familie? Este ghidul tău. Roata se învârte, se anunță schimbări în viața geamănului care au de-a face cu situațiile stabile. Trebuie să găsești o situație stabilă, iar ghizii spirituali te vor îndruma ca tu să dansezi dansul acesta, dar nu poți dansa cu oricine. Dacă persoana cealaltă tropăie și nu dansează în ritmul tău, n-ai cum, trebuie să se schimbe roata. Muzica se schimbă, trebuie să danseze partenerii, uite așa, nu să fie haos. Deci, iată, schimbările care vor veni vor aduce pentru tine o mai mare rezonanță emoțională cu cei cu care ai de-a face și trebuie să se facă niște schimbări, trebuie să accepti schimbările, cu alte cuvinte. Dar ce va face geamănul? Va accepta aceste schimbări pentru a rezona mai bine cu persoanele din viața sa? Acasă, la muncă, în iubire sau oriunde? Ce va face? Geamănule, ai cavalerul de spade, ești înverșunat, mai trebuie să ceri socoteală. Încă nu este momentul. Cu cine să rezonezi? Spune geamănul. Nu vezi ce haos este în viața mea?
Vreau aici mental să cer la acum eu socoteală tuturor acestor indivizi din viața mea. Mai încetișor îți spun ghizii spirituali. De ce ești așa de înverșunat, geamănule? Și tu vei spune, lasă-mă ghizii spirituali, că o să văd eu atunci, știu că vreau armonie, știu că vreau iubire, știu că vreau bucurie, știu că am valoare, dar doresc să cer socoteală. Și cine se pune împotriva mea? Paciție drumul, frate. Geamănul va fi nemilos. În comunicare o ușoară agresivitate, deși ghizii spirituali spun, bă, nu e cazul, că oricum n-ai cu cine, știi, îți mai pierzi și energia pe aici, tu mergi cu schimbările, spun ghizii spirituali, că va fi armonie în viața ta. Dar geamănul va spune, o să merg cu schimbările astea, ghizii spirituali, dar mai întâi voi cere socoteală. Să mi se spună adevărul, să mi se dea explicații și să pun la punct pe toată lumea. Vă pune la punct geamănul. Bun, mergem mai departe. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Rac. Racii, săptămâna 7-13 iulie. Cei născuți în zodia Rac, cei care aveți aici ascendentul, alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Rac. Energia voastră generală în această săptămână, unde este focusul și ambiția voastră. Geamănul, racul, scuzați-mă, raci, pentru raci citim aici, să pun aici să văd zodia, să mă încurc. Racul, energia generală, patrul de spade, un rac care are nevoie de odihnă mentală, are nevoie să se gândească în tihnă la ceea ce va face. Mai vedem un rac care meditează, care se roagă și care, în ciuda acestei liniști care este în viața sa, se pregătește ceva. Oare ce pregătiți aici? În iubire, în afaceri, în familia voastră? Parcă dați de înțeles că totul stă pe loc și nu mă interesează nimic, dar în spatele acestei tăceri, racul gândește. Este pauză în comunicare, este liniște în viața voastră, parcă doriți să vă retrageți undeva, să vă refaceți forțele, deși veți fi distanți în comunicare, vă veți gândi foarte mult la anumite aspecte din viața voastră. Mai vedem un rac care poate, dacă ați fost obosiți din cauza unor probleme de sănătate, iată, a venit momentul să vă odihniți, să dormiți mai mult, dar patrul de spade este războinicul, care el stă în așteptare, dar este pregătit de luptă. Are aceste spade, iată, deasupra și se roagă să fie lupta ușoară, să se întoarcă victorios acasă și așa mai departe. Pentru ce vă pregătiți, racii? Ce anume cere un moment de răgaz, de gândire și de rugăciune în viața voastră? Faceți-o! Poate că nu toți vă rugați acum religios, dar poate aveți, știu, tabieturile voastre în care meditați, în care vă duceți undeva în liniște, aveți nevoie de acele momente să vă gândiți voi singuri la ceea ce va urma, până să discutați cu alte persoane. Vi se spune, vorbiți mai puțin cu alții și gândiți mai mult. Avem primul mesaj care sparge tălmăcirea la cei din zodia Rac, este pentru o persoană care își dorește comunicare, în ciuda acestei perioade de tăcere, își dorește comunicare, împăcare cu cineva. Pentru cine este acest mesaj? Dacă este pentru tine, scrie-mi și mie un comentariu. Eu ți-am spart tălmăcirea ca mizea ca să fie primit mesajul. Dacă nu doriți să ascultați aceste spargeri ale citirii, dați pe repede înainte, pentru că, iată, YouTube-ul vă oferă acel buton în care treceți peste temperanța, împăcare, comunicare. Haideți să discutăm, haideți să temperăm o situație. Este vorba aici despre două persoane care trebuie să comunice emoțional, mental, dar fără ceartă. Hai să vedem, mai vreo șansă. În ce situație ești? La locul de muncă, acasă, în familie, în iubire? Unde trebuie să vă temperați și să comunicați ca să rezolvați o chestiune? Regele de cupe. Păi cu ce să comunici? Regele de cupe este personajul masculin care emoțional aici, în această chestiune, este dispus să tempereze, dar el trebuie să fie satisfăcut emoțional. Dacă nu îl satisface emoțional pe acest bărbat, mai cu cine?
Cântă în strună, spune cât de frumos este, cât de mult îl iubește. Este foarte sensibil acest bărbat. El este dispus, da, să cadă la o comunicare, la o înțelegere. Dar nu va lăsa emoțiile sale să piardă. Dacă tu ești acest bărbat, tu ești implicat aici foarte mult într-o chestiune. Dacă tu ești femeie, acest bărbat îți cere foarte mult. Ce-ți cere acest bărbat? Ia să vedem. 4 de bâte, ca lucrurile să meargă, da, trebuie. Cred că trebuie discutat aici. Cred că merită o împăcare, merită o negociere, merită să lași ușor de la tine pentru binele unei situații. Tocmai ce spuneam că merită și apare diavolul și ai să spui tu, cel care ești răzvrătit, o să spui cum se merită, băi, așa ceva. Este diavolul la mijloc. Când vedeam o situație, ce ne spun aceste cărți? Noi citim cărțile în combinație, da? Nu le putem citi izolate. Să spunem, vai, ce bine această carte înseamnă cutare, această carte înseamnă cutare, da? Că așa dăm pe calculator, să ne spună calculatorul ce înseamnă cărțile, nu? Dar atunci când, iată cât de versatil este tarotul, văd foarte mult în cărțile de tarot, acest mesaj este ca să ne dă un exemplu. O situație roz, culoarea roz, dar este culoarea galbenă, este îngerul, este albastru, aici foarte frumos, așa, și apare diavolul. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă vezi foarte bine cu cine ai de face, că e prefăcut. Se dă bun, blând, stabil, pentru fericire, pentru ocrotire și te ține legat într-o iluzie, ca tu să crezi că situația e stabilă, tu să crezi că există, ia uite câte implicare emoțională și câte promisiuni. Și diavolul spune, vină încoace, te-am ademenit și tu crezi toate aceste lucruri. Nu-i așa? Trezește-te. Hai să vedem. Racii. Ce vă provoacă pe voi să stați distanți în comunicare și în acțiunile voastre, să mai așteptați o perioadă? Ce vă provoacă? Transformarea. Trebuie să se termine. Este o chestiune la care parcă trebuie lăsat ceva în urma voastră definitiv și irrevocabil. Știți că acest lucru nu merge, de aceea nu mai doriți să puneți energie. Ce anume? Nu merge absolut deloc. Poate să fie un stil de viață, poate să fie, știu eu, ceva la care nu puteți să renunțați peste noapte, dar vă puteți desprinde mental, să nu mai hrăniți mental o chestiune. În comunicare veți fi reci, în comunicare și în acțiunile voastre probabil că ați ajuns la capătul puterilor în care spuneți, indiferent ce spun, indiferent ce fac, situația nu evoluează, este înghețată, este rece, precum transformarea care ne arată un schelet care merge pe un cal alb, pentru că nu mai este, scheletul este îmbrăcat într-o armură, nu mai este viață în acest schelet, deci nu mai este viață în această chestiune. Este negativitate. Dacă mai stai și dacă mai hrănești mental o chestie care trebuie lăsată în urmă. Oare ce anume te face pe tine să te distanțezi? Poate că nu poți să pleci din această situație, nu spune nimeni acum să renunți, să pleci de acasă sau de la locul de muncă, dar știi că ceva nu mai poți hrăni și de aceea ești pe pauză. Ce aștepți aici? Că oricum nu mai are nicio șansă ca să mai fie adusă la viață această chestiune. Ia să vedem. Cum îți poți tu menține echilibru în această perioadă de așteptare, când știi că ceva trebuie să se termine, dar parcă nu poți tu să forțezi să termini, da? Trebuie să aștepți știu eu ce. La fiecare va fi altceva, bineînțeles. Ce aștepți? Să hotărască celălalt, să plece celălalt, să vină și să spună, să se discute. Oricum, această așteptare nu este menită să rezolve o situație. Avem un scurt mesaj care ne sparge tălmăcirea. Dacă e pentru tine, scriem, eu ți-am spart tălmăcirea. Cineva care este furios și spune, eu nu mai aștept, frate. Nu mai pot să mai aștept, mă duc și acum și iau la bătaie pe toți și le cer socoteală. Oare să mă duc sau să mai aștept? Și spui, eu nu mai aștept. Nu mai pot. Cum să mai aștept? Gata, vreau socoteală și vreau răspunsuri. Și să spui, să mă duc, să forțez situația. Ia să vedem, să forțez oare situația? Mai așteaptă, ți se spune. Da? Și ție ți se spune la fel, nu forța situația, mai așteaptă, pentru că mai e ceva aici de evaluat, trebuie să faci o evaluare,
nu agresa pe celălalt, poate nu este vina celuilalt, poate că este o chestiune care nu merge între cele două părți. Da, mai stai și mai îmblânzește-te tu, ce care vrei să abordezi cu energia acelui cavaler de spade, mai îmblânzește-te puțin și mai ai răbdare. Încă un mesaj de sparge tălmăcirea. Scrie: eu ți-am spart tălmăcirea. Ceva care dorește să arate ceva la locul de muncă sau într-o relație în care nu ești apreciat. Unde nu ești apreciat? Că ai talent. Văd că te preocupi aici, nu ești chiar așa, dar nu ești apreciat. Oare îți va vedea cealaltă parte talentul sau valoarea ție? Și de ce nu ți-o vede? Cavalerul de bâte. Ai energie. Tu vei pune foarte multă energie în această situație sau ai pus foarte multă energie și faci. Cavalerul de bâte face. Nu stă pe loc. El este în permanentă mișcare, dar în momentul trebuie să vadă cineva efortul tău. Ia să vedem. Împărăteasa, foarte frumos. Ia uite ce frumos, ce talente ai, ce bun, ce valoare frumoasă ai. Când primești apreciere, atunci vei face și mai mult. Și regina de bâte. Aici vedem gelozie. Gelozie, competiție și bârfă. Asta vedem. Deci ai grijă cui spui secretele tale, ai grijă cui îi arăți tu aptitudinile tale și asta că te bârfește pe la spate și se uită așa, ăla e mai bun, ăla e mai frumos, ăla se bagă mai bine pe sub pielea șefului, a șefei. Dacă e vorba despre iubire, iarăși vedem două regine. Când apar două regine sunt vorbe, care este împărăteasa și regina de bâte. Mai vedem aici o femeie foarte pasională, dar nehotărâtă. Și mai vedem un bărbat care se gândește la două femei. Gata, hai să vedem mai departe. Pentru cine, mai citim acum, energia generală, se arată racul, trebuie să ia o pauză, se odihnește, nu se mai implică, uită totul, pentru că ceva trebuie să se termine. Cum îți poți menține echilibrul, racule? 6 de monede, din nou energia generală care ne cade la majoritatea zodiilor. Cum îți poți menține echilibrul? Este în felul următor. Dai și atunci când nu mai primești nimic în schimb, ți se caput resursele. Universul îți dă ție ca tu să poți da mai departe atâta vreme cât merită. În momentul în care nu merităm, ori ce faci aici, se pare că va trebui să te oprești. Dar cealaltă persoană ce o să facă dacă eu nu mai sunt aici? Relația, jobul, familia, ce o să facă fără mine? Va trebui să se descurce. Resursele tale nu sunt nelimitate, îți spune Universul, ele au o limită și nu trebuie să te preocupi ce va face cealaltă persoană, pentru că avem transformarea în provocările tale. Situația trebuie să se transforme. Și de unde totul au primit de-a gata din partea ta, racule, acum tu va trebui să iei o pauză. Pauză. Vei da atunci când va merita, dar acum iei o pauză. Că Universul nu ți dă ție așa resurse la nesfârșit care se duc pe un pământ sterb. Se vor opri resursele. Mulți veniți și spuneți: vai, dar ce fac în această situație că nu am abundență? Păi dar nu ai abundență pentru că dai unde nu trebuie. De aceea nu ai abundență. Ce spune inima voastră, racule? Nu aveți încredere, aveți o inimă îndoită, aveți o inimă care nu dorește să se uite în afară, se uită în interiorul său, de aceea ce vede în afară o supără. Este arid, este rece, emoțional, nu-ți convine ceea ce este în afara ta. Uită-te și mental și emoțional în interiorul tău. Nu mai comunica emoțiile cu ceilalți, pentru că îți pierzi resursele. Numai tu ești cel care știi ceea ce trebuie să faci și abține-te. Abține-te să mai spui altor persoane sau să ceri altor persoane care nu sunt capabile să-ți dea ceea ce dorești. Ține pentru tine, că inima ta te va ghida. Mentalul tău are nevoie de pauză, dar inima ta spune: eu știu ceea ce vreau, iar în afara mea nu văd acest lucru. Mă voi retrage undeva în inima mea și voi aștepta, dar semnul Universului este că trebuie să primesc și eu ceva în schimb. Voi de unde vei primi tu ceva în schimb? Ce te inspiră, racule, să stai în această așteptare? Regina de bâte, tu ai energie. În această așteptare parcă spui: da, ce fac cu energia mea, cu viața mea? Când o să pot și eu să fac mai multe lucruri? Va veni momentul să faci. Dar pentru aceasta
tu trebuie să cunoști aici și partea bună și partea proastă a unei situații. Regina de bâte are mână floarea soarelui, are pisica neagră, partea întunecată și partea luminoasă a unei situații. Și trebuie să fii un pic mai versatil în acțiunile tale. Trebuie să-ți vezi și tu interesul, să-ți fie bine, să știi că trăiești pentru ceva. Nu să trăiești pentru lucrurile care sunt înghețate și sterpe, adică nu-ți aduc nimic. Dar tu ai multă energie. Energia ta se va trezi atunci când este stimulată și vei fi în puterea ta. Nu ți-ai pierdut puterea, este doar o perioadă de pauză. Ce ne spun ghizii spirituali? Racii, ce ne spun ghizii spirituali? Ghizii spirituali. Cavalerul de spade, te vei trezi. Dar în momentul în care te vei trezi, vei avea viteza cavalerului de spade, care nu doarme. Tu ai adormit aici pentru că ți-e teamă de o chestiune, că nu merge. Îndrăznește, îți spun ghizii spirituali, chiar dacă ceilalți vor spune, wow, ia uite-l ce tăios, ia uite-l ce agresiv în comunicare este, vai de mine ce le face, iar inima ta spune, nu vreau să mă uit în afară pentru că mi este teamă. Spune-ți adevărul, cere socoteală. Este ok să te trezești, să iei spada cavalerului de spade în mână, cel care vrea adevărul și se va duce și îl va obține cu orice preț, pentru că altfel ai să adormi aici prea mult. Și timpul tău, ia uite, regina de bâte spune, îndrăznește, da? Să nu mai fie teamă. Ghizii spirituale spun, îți este teamă. Dar dacă tu te lupți pentru adevăr și pentru ceea ce este al tău și pentru viața ta și pentru energia ta, ghizii spirituali te vor ajuta și îți vor alunga teama. Iată, ghizii spirituali văd că ție ți este teamă și că stai închis, distanțat de o chestiune, iar ei te vor ridica din această teamă. Dar oare ce va face racul mental? Va avea curajul să spargă tăcerea și așteptarea. Racul. Da, optul de bâte. Cu siguranță, racul s-a plictisit să mai aștepte. Și dacă nu primește nimic în schimb, va sparge tăcerea și optul de bâte ne arată comunicare, mișcare, cu viteza cavalerului de spade. Ceilalți o să spună, wow, ce l-a apucat pe rac, iată, este o perioadă de așteptare, de introspecție în care nu faci nimic. Și pe la sfârșitul săptămânii o să spui, da, eu la ce mai aștept aici? M-am săturat de această așteptare, m-am săturat de această moliciune care m-a cuprins aici, chestiunile sunt înghețate, am să mă ridic eu și am să încep să mă mișc dacă ceilalți nu o fac. Asta pentru rac. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Leu. Cei născuți în această zodie, leii, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau aveți de-a face cu un leu, energia voastră curentă generală pentru această perioadă. Leii. Avem pentru voi împăratul, leul este împărat. Și dacă sunteți femei și dacă sunteți bărbat, puterea. Împăratul face legea, împăratul dictează, împăratului îi se supun toți și leul este împăratul animalelor, adică sunteți pe un tron de piatră, nu vă clintește nimic din loc. Cu această energie intrați în luna aceasta, în săptămâna 7-13 iulie. Despre săptămâna aceasta este vorba, în care sunteți împărați. Lei, dacă ești bărbat, ești tare. Toată lumea trebuie să asculte de tine. Ești tată, ești soț, ești un șef la locul de muncă. Dacă ești femeie, vei fi dominată de bărbatul tău, pentru că ai împăratul. Trebuie să asculți de acest individ, trebuie să-l urmezi pe acest împărat. Dacă poate ești tu împăratul acesta, avem un mesaj care ne sparge tălmăcirea la leu. Cineva care dorește să ajungă la capătul unei situații cu o mare realizare și se întreabă oare cât să mai aștept aici? O să fie bine sau nu o să fie bine? Dacă e pentru tine acest mesaj, lasă-mi și mie un comentariu și scrie eu ți-am spart tălmăcirea ca mizeia. Dacă nu vă plac spargere citirilor, dați mai departe, fraților, apăsați pe butonul acela magic care te duce înainte. Dar dacă vă plac, cine dorește să ajungă la capătul unei așteptări cu o lecție învățată,
cu o situație rezolvată, se termine și să fie bine. Ia să vedem. În dragoste, într-o afacere, unde? Soarele, există speranță, există, da, foarte bine, aveți o așteptare, dar așteptarea, iată, este lumină la capătul drumului. Îndrăgostiții, cineva își dorește un copil, se întreabă dacă voi face un copil, este momentul să te pui pe treabă dacă îți dorești copii. O căsătorie, despre cei care sunteți cu căsătoria, și acolo este un moment favorabil să analizați emoțiile. Nu să vă căsătoriți neapărat, dar să analizați emoțiile voastre și planurile de viitor. În orice situație ați fi cu această chestiune care trebuie dusă la o cunună, că este de iubire, că este de muncă, de familie. Există o prognoză foarte bună, dar trebuie analizate. Alegerile emoționale sunt foarte importante. Investiția pe care o faceți, nu numai emoțională, dar și materială. Ce investiți aici și ce primiți în schimb este de lungă durată. Iată, investiția voastră va merita. Avem 6 de spade. 6 de spade ne arată, totuși, pentru ca să se întâmple acest lucru, trebuie să lăsăm în spate îndoielile și nesiguranța mentală. Gândurile voastre negative sunt în care nu aveți încredere. Oare o să iasă bine, oare nu o să iasă bine? Plecați din gândirea negativă, că atâta vreme cât investiți aici și primiți în schimb pe măsura investiției voastre. Emoțional vă analizați emoțiile, există speranță, dar dacă veniți cu gândire negativă, se schimbă situația. Și avem 8 de bâte și mai trebuie să vă luptați pentru aceste lucruri. Ca să iasă bine, trebuie să depuneți un efort, este destul de susținut efortul, trebuie să știți pe unde mergeți și să lăsați gândirea negativă. Dacă ceva este negativ, trebuie rezolvat. Nu lăsați în umbră pentru că va ieși de acolo și vă va cere socoteală. Deci trebuie să știți pe unde mergeți mental, să vedeți drumul și apoi investiția voastră și alegerile emoționale vă vor duce la un succes. Mai departe, leul este împărat. Tu ești împăratul sau persoana din viața ta este împăratul. Cine ești tu în această ecuație? Haideți să vedem ce te provoacă. Soarele te provoacă să ieși la lumină, ca totul să fie bine. Soarele este o perioadă în care lucrurile sunt în lumină, este ziua, după care vine noapte. Deci avem o scurtă perioadă de timp în care ni se oferă lumină într-o situație, dar împăratul face lumină, aprinde becul și îți arată. Ia uitați-vă despre ce este vorba, acum știi ce vei face tu, că după ce se stinge lumina, ești cu împăratul acolo, da? Între ghilimele vorbim aici, deci împăratul ți aprinde lumina. Șeful de la serviciu, persoana de acasă, în iubire, în familie, cineva care este în putere și care în mod normal este ascultat, îți arată ceva. Dar ce anume ți arată? Îți spune un lucru, bă, uite care-i treaba aici. Te provoacă acest lucru, că nu știu dacă ești de acord neapărat cu acea persoană sau dacă tu ești împăratul, poate nu ești de acord că este bine să faci acest lucru, dar ți se arată că trebuie ceva făcut, este o comunicare, este o investiție, se arată ceva, o lumină. Ia uite-te, iar tu ai un mesaj care ne sparge tălmăcirea, scrie-mi, te rog frumos, eu ți-am spart citirea camizeia, ca să nu mai se supere oamenii care ascultă și ca să le mai fac mai departe, că dacă unii nu-mi scriu, zic, poate că oamenii doar se enervează cu aceste mesaje. Zic, eu ți-am spart citirea camizeia, mergi mai departe cu ele. 3 de monede. Cineva se întreabă, da, e o problemă la locul de muncă. Ia să vedem. Ce problemă e la locul de muncă? Cine spune tarotul? Ai o problemă la locul de muncă? Ia să vedem. Mică, mare, pentru tine e mesajul. O, diavolul, da, clar, e mare, manipulare. Nu dorește ca tu să vezi adevărul. Cineva te manipulează, te duce numai în toxicitate. Și avem cavalerul de monede. Ți arată marea cu sare. Este minciuna. Să nu crezi, să nu ai încredere în ceea ce ți arată că este vrăjeală, manipulare și vrea să te acapareze această energie mai departe. Lei, împăratul aprinde lumina în viața voastră și spune, iată cum stă situația. Opa, și tu ce vei face aici? Te vei echilibra, bineînțeles, ai pajul de monede și tu vei spune așa, indiferent cum stă situația, accept. Dar oare cum te provoacă acest împărat? Ce ți va spune? Pentru fiecare este altceva.
Poate trebuie să asculți de cineva dominant sau poate că tu ești responsabil de alte persoane. Iată, persoana dominantă. Iar tu, ca să te echilibrezi, trebuie să primești această chestiune cu inima deschisă, fără să te plângi, fără să spui că este greu. O să fac acest lucru, ți se arată ceva. Uite că o să fac acest lucru. La unii este vorba despre copiii voștri, mai ales dacă voi sunteți bărbați și sunteți tată. Copilul vostru vă provoacă, va trebui să îi îndrumați și să îi lăsați să facă ceea ce doresc ei. Pentru că atât este de bine. Păi acum să nu fie vreo nebunie, nu? Trebuie cu mentalul vostru să ia hotărârea, dar se pare că trebuie să acordați o iertare, o grațiere, să-l înțelegeți pe cel slab, să acordați ajutor, nu numai să dominați, împăratul domină, dar iată, acest personaj care stă pajul de monede va face ceea ce împăratul dorește, dar trebuie ajutat. Dacă doriți ca cineva să vă facă pe plac, nu numai că trebuie ajutată persoana, dar trebuie și recompensată persoana. Pentru ca acești copii să vă asculte, pentru ca cineva din viața voastră, dacă tu ai un bărbat care este mai dur, vei spune, mă accept aceste provocări, dar ai pajul de monede. Asta nu înseamnă că mă supun acum până la infinit. Am să fac ceea ce pot. Așa vei spune. Am să accept provocările cu inima deschisă și voi face ceea ce pot. Dacă așteptările împăratului sunt nebune, normal că nu o să faci până la nebunie. O să faci ceea ce poți. Nu îți întrece măsura. Spune tarotul. Provocările sunt mari. Iar efortul tău nu trebuie să fie neapărat la fel de mare, ci trebuie să fie un efort minim aici, dar cu bunăvoință. Ce-ți cere împăratul de efortul acesta, parcă nu merită. Emoțional, leule, în ce investești aici pentru a-l mulțumi pe împărat? Sau care sunt pretențiile tale de împărat? Roata norocului, schimbă roata, nu investi toată forța ta într-o singură situație pentru că se schimbă roata emoțional. Nu depinzi de acest lucru. Emoțional, roata norocului ne arată niște schimbări care trebuie să acceptate sau o perioadă de timp în care trebuie să te supui că n-ai încotro. Dar nu va dura. Nu este ceva definitiv și irrevocabil. Fă-te, frate, cu cine este dominant ca să treci peste această perioadă, pentru că se pare că nu prea poți să ocolești, este o chestiune karmică în inima ta. Acceptă schimbările, chiar dacă nu-ți convin foarte mult, pentru că vor trece. Universul te supune la încercare ca să-ți vadă bunăvoința. Te supui împăratului. Mă supun legii. Dacă au venit niște directive noi, acolo unde lucrez, mă supun legii o perioadă. Pentru că nu o să meargă împotriva ta aceste directive. Sunt doar niște încercări. Este o testare a emoționalului tău. Roata se învârte. Emoționalul tău va trece printr-o perioadă în care va trebui să te supui. Dacă ești împărat, va trebui să îi înțelegi cei pe care se supun, să înțelegi pe cei care se supun. Hai să formăm propoziția. Dacă ești împărat, trebuie să înțelegi pe cei care se supun. Dacă tu ești cel care se supune, trebuie să-i faci pe plac împăratului, dar asta nu înseamnă ca să dai pe din afară, pentru că această energie se va schimba. Este o chestiune de încercare emoțională. Riști ceva aici emoțional, roata destinului se învârte, nu riști foarte mult, dă-i ceea ce îți cere ca să împaci situația și să treci peste. Știi? Hai să vedem, Leu, ce te inspiră pe tine să te supui sau să fii blând aici. Optul de spade. Optul de spade, ca și inspirație, înseamnă că să vezi prin blocajele tale. Înseamnă că blocajele practic nu sunt decât în mintea ta. Și în inima ta vedem niște blocaje, că dacă mentalul spune, bă, nu pot să trec pe aici, nu vei trece. Dar dacă dai jos de la ochi această legătură, vei vedea că în fața ta nu este niciun obstacol. Vei vedea că situația la care ești supus nu este atât de gravă. Vei vedea că, în ciuda acestor gânduri pe care tu le ai, situația totuși, roata se învârte. Și va veni momentul să scapi din această datorie și drumul se va elibera și o să spui, ia uite bă ce bine mă simt acum, dar nu vedeam calea aceasta. Deci, optul de spade ca și inspirație
Ne arată că aceste blocaje mentale sunt iluzorii. Deschideți mentalul și privește, roata se învârte, totul este într-o continuă mișcare, nimic nu stă pe loc. Dacă cineva spune, bă, așa este acum situația, n-ai nicio ieșire, nicio rezolvare, nimic, stai acolo, că ești obligat să stai acolo, că spune împăratul, tu o să spui, da, mă, stau aici. Dar stai puțin eu să privesc eu lucrurile, oare lucrurile sunt așa cum spune împăratul? Nu sunt chiar așa. O să stau să mă supun aici până se învârte roata, că după aceea o să văd drumul, că nu există niciun blocaj. Nu este iluzie. Supune-te unei situații ca să treci peste. Ce ne spun ghizii spirituale aici? Să vedem. Este bine să te supui ca să treci peste? 7 de bâte ne arată, ok, supune-te, dar nu te schimba. A te supune nu înseamnă neapărat că ești slab. Nu înseamnă că cineva te poate domina sau că cineva te poate manipula. A te supune înseamnă o versatilitate pe care tu o ai temporar, dar nu dai garda jos. Faptul că mă supun nu înseamnă că tu mă calci în picioare. Faptul că mă supun nu înseamnă că sunt orb și nu văd pe unde merg. Faptul că mă supun este o chestiune a mea personală în care văd că roata se învârte și că probabil în curând nu va mai trebui să mă supun emoțional aici sau mental. Eu nu m-am schimbat. Eu doar fac această bunăvoință ca să trec un prag. Dar eu nu m-am schimbat și pe mine nu mă schimbă nimeni. Nu te schimba. Îți spun ghizii spiritual, este ok așa cum ești. Persoana care îți cere să te supui vrea să te schimbe. Supune-te frumos, dar nu te schimba. Este un tâlc acolo. Oare ce va face leul? Abordarea conștientă. Leul ce va face? Până la urmă se va supune, orbește sau nu? 6 de spade. Leul o să spună, știi care e treaba? Nu numai că nu mă supun, dar o să întorc spatele. Leul nu vrea să asculte. Bă, supune-te și tu un pic acolo ca să treacă energia asta. Și care treaba, va spune leul. Eu să mă supun? Păi eu sunt regele, mă. Cum să mă supun eu? Avem 6 de spade. Leul, dacă nu știe pe unde merge, nu va accepta riscurile. Nu riscă. Leul va spune ceea ce nu înțeleg și este prea mult pentru mentalul meu. Așa cum ne spune tarotul, stai ușor că se va clarifica situația, eu nu am să stau și n-am să mă supun la nimeni, am să întorc spatele. Dacă lucrurile sunt neclare și apele sunt tulburi, mă voi desprinde mental de aici. Nu mă supun. Bine, ghizii spirituali sunt de acord și cu chestiunea asta, să nu te supui, dar dacă trebuie să te supui, nu te schimba. Și tu spui, ce, nu numai că nu mă schimb, dar nici nu mă supun. Asta a fost pentru leu. Mai departe. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Fecioară. Săptămâna 7-13 iulie, Fecioare. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru. Să urmăriți pentru o Fecioară. Unde este focusul și ambiția voastră în această perioadă, Fecioare? Energia voastră curentă, generală pentru această săptămână. Ne cade un mesaj, nu ne lasă să începem citirea. Este un mesaj pentru cineva care este trist în legătură cu o situație peste care nu poate să treacă emoțional. Dacă nu vă plac aceste mesaje care sparg tălmăcirea, dați pe repede înainte că începe imediat citirea Fecioarei și acesta este pentru cei care urmăriți în acest moment. Dacă tu ești trist și plângi după o chestiune mental, emoțional, ești trist pe ceva, pentru tine este mesajul. Sper să-mi lași un comentariu în care să-mi spui, eu ți-am spart tălmăcirea camizeaua, ca să fie primit, să știu și eu că le citesc cu folos. Că așa, dacă nu îmi scrie nimeni, nici nu mai știu dacă să le mai citesc sau nu. Hai să vedem. Cel care ești trist. Ce spune tarotul? Asul de bâte. Treci, mergi înainte. Trebuie să treci la acțiune. Nu mai stai aici. Îți pierzi energia, îți pierzi timpul de pomană. În spatele tău sunt cupele pline. Întoarce-te la 180 de grade, pentru că aici vrei să se întâmple ceva, dar ești trist. Iată, asul de bâte spune, nu-ți pierde energia. Soarele se va face lumină. Această tristețe este temporară.
Treiul de bâte, gândește-te la viitorul tău, este momentul să te întorci la 180 de grade, e un viitor mai bun decât aici, e un viitor mai bun cu speranță și acțiune. În momentul în care te vei gândi la o acțiune, fă-o pentru ca să nu mai stai să plângi după o chestiune care nu merită. Fecioare, cum intrați voi în această săptămână? 7-13 iulie, energia curentă generală. Avem pentru voi exact la fel ca și în mesajul anterior, avem 6 de spade. 6 de spade este o persoană care mentalul său s-a săturat să mai stea într-o chestiune care este tulbure. Ce înseamnă tulbure? Înseamnă că nu vezi pe unde mergi. Am mai făcut această analogie, vă spun din nou, imaginați-vă că mergeți într-un râu cu apă tulbure și nu vedeți pe unde călcați. Există pericol să te atace o lighioană, să calci pe o piatră, să te rănești, să aluneci. Nu știi pe unde mergi. Așa este Fecioara, că nu știe pe unde merge și apele trebuie să se limpezească. Ce înseamnă când apele se limpezesc? Înseamnă că începi să vezi pe unde mergi. Imaginați-vă un râu cu apă limpede. Faci un pas înainte, vezi pe unde calci, pe ce piatră ai călcat. Vezi peștii care înoată, ce lighioane se apropie, știi exact direcția în care să mergi ca să fii în siguranță. Iată, la Fecioară trebuie făcute apele limpezi, că nu se mai poate să mergi în ape tulburi. Te vei întoarce tu acum în mentalul tău și vei dori să faci o clarificare ca să înțelegi, frate, despre ce este vorba. Dacă nu se clarifică, vei pleca mental, vei pleca de acolo că nu mai suporți apele tulburi. Fecioară, ce te provoacă să clarifici mental situația și chiar să pleci? 7 de monede ne arată cum ai stat, ai analizat, ai dat șanse pe toate părțile, numai și numai să iasă ceva bine. Dacă nu este ceva bine, la ce mai stai? Unde este valoarea, energie pe care o investești aici? 7 de monede ne arată personajul care face inventarul. Numără această grămadă de bani. Pentru unii este material. Mai am ceva de așteptat material? Trebuie să mai investesc aici? Pentru alții este emoțional. Mai există valoare în emoțiile și în bunăstarea mea pe care o pun în această chestiune? Trebuie să faci inventarul. Adună gând cu gând, emoție cu emoție, bani cu bani, ca să vezi unde ai ajuns, ca să vezi pe ce te bazezi. Există o valoare. Da, atunci mă compromit, frate. Dacă este o valoare aici care merită, mă compromit și mai stau, că merită. Dar dacă nu mai este nicio valoare, la ce mai stau? Apele devin tulburi, nici nu mai știu pe unde merg. Trebuie să faceți o evaluare și un inventar al unei situații, materiale sau emoționale. Cum vă puteți echilibra în fața acestei așteptări? Să știți dacă merită sau nu merită. Fecioară, cum vă puteți echilibra? 2 de spade îți spune, uită-te mai puțin în interiorul tău, mai puțin, scuzați-mă, mi-a căzut nebunul sub el. Am să-l citesc pe amândouă. Dar asta a fost cartea principală. Cum te poți echilibra în fața aceste chestiuni care trebuie să se clarifice? Îți arată aici personajul care se uită în interiorul său, pentru că în afara sa apele sunt tulburi. Ceea ce se întâmplă în afara ta nu te satisface, nu face sens cu mentalul și emoționalul tău, te duce în eroare, că stai și aștepți și investești într-o chestiune cu speranța că merită și deschizi ochii și vezi tulbure în afara ta și spui la ce mai stau. Dar în interiorul tău tu știi ce vrei. 2 de spade are o îndoială în inima sa, și te uiți în interiorul tău. Nu în afara ta, că în afara ta nu este bine ce vezi acolo, dar în interiorul tău. Tu știi unde se duce efortul tău. Merită. Uită-te mai mult în interiorul tău. Apele sunt limpezi în interiorul tău. Emoțiile tale, ce este în inima ta. Unde este? Dacă stai într-o chestiune care te tulbură, înțelege de ce stai. Că inima ta nu trebuie să tulbure. Da, situația e tulbure în afară. Dar în inima ta nu are ce să caute această neclaritate. De aceea este bine să nu vorbești cu alții, este bine să nu spui ofurile tale emoționale, ci stai în interiorul tău. Și avem nebunul, să nu-ți mai pese. Ceea ce se întâmplă în afara ta, oricum, este tulbure. Uită-te în inima ta și să nu-ți mai pese. Și cum să stau așa, băi, nepăsător într-o situație, da, pentru că
ori pleci de acolo în drumul tău, dacă nu-ți mai pasă, vei putea pleca. Nebunul merge și nu se gândește unde se duce, că nu-i mai pasă. Înțelegeți? Și ca să tu să înțelegi acest lucru, trebuie să te uiți mai puțin în afara ta și mai mult în interiorul tău, să vezi că acolo ești protejat. Nebunul are o protecție a Universului. Universul îl susține pe nebun că el nu știe unde merge. Se lasă la mâna destinului. Dar destinul nu îl va lăsa să cadă. Uită-te în interiorul tău și destinul nu te va lăsa să cazi. În exteriorul tău n-ai ce să te uiți, că e tulbure totul. Fecioară, ce este cu inima ta? Emoțional, prin ce vei trece în această perioadă? Pajul de monede. Vei înțelege, vei ierta, vei acorda o șansă. Pajul de monede este persoana care nu ține supărare. Este care spune, mă, mai trădam aici la cine ești, cum îmi vorbești sau cum te comporți cu mine, eu te înțeleg și te iert. De ce? Pentru că sunt pajul de monede în inima mea care accept. Accept și pe cei care se comportă cum trebuie și pe cei care nu se comportă cum trebuie. Le ofer o șansă, le ofer un ajutor, dar oferta este mică, da? Deci nu trebuie să pui pe tavă inima ta sau cine știe ce o să oferi până la epuizare. Oferta este mică. Da, uite, te accept ca prieten, te accept ca, știu eu, ca iubit, te accept, însă n-am să-ți dau pe tavă tot ceea ce tu dorești dacă apele sunt tulburi. Dar am bunăvoință. Am foarte multă bunăvoință și iertare. Ai treaba, eu plec în drumul meu, nu mai îmi pasă, dar te iert. Da? Nu o să-ți cer socoteală sau ceva. Rămânem prieteni, frate. Inima ta este prietenoasă. Acceptă, iartă, oferă sprijin atât cât poate. De asemenea, Fecioare, ce vă inspiră în această săptămână? 10 de cupe. Fericirea fraților. Ia uite, ce frumos se poate trăi. Nebunul care nu știe încotro merge, el speră la fericirea fantastică a 10-lui de cupe. Știi care e treaba? Crezi ca un copil. Așa ca un fraier, cum este nebunul, crezi, frate, că această fericire există. Și de ce? Pentru că te va inspira. Să crezi în acele povești miraculoase de iubire, de bunăstare materială. Știi de ce? Pentru că tocmai din aceste povești pe care noi le credem, sufletul nostru se hrănește. Da, viața poate să fie frumoasă, Fecioară. Hrănește-te cu această energie, imaginează-ți viața așa cum dorești să fie, pentru că tu ești creatorul propriei tale realități, dar atunci când nu știi pe unde mergi, probabil că va trebui să schimbi direcția, cu iertare, cu înțelegere, fără să păstrăm ranchiune sau ceva. Eu cred în fericire, o să spună Fecioară. Și alții o să spună, ce fericire, frate? Nici o fericire. Crezi în acea fericire, pentru că te va inspira foarte mult, chiar dacă nu o vezi în viața ta, crezi că există. Ce ne spun ghizii spirituale? Există această fericire? Ia să vedem. Și unde să o găsiți? Normal. Astfel de cupe, ghizii spirituale spun, din inima ta vine, crezi în această fericire și o vei găsi. De ce? Pentru că Universul ți-o va aduce inima pură. Iată acest porumbel alb, simbolul purității, care vine și ți aduce în inima ta, în cupa de iubire ți aduce fericirea, pentru că ești precum nebunul care crede în povești și care crede că există miracolul acesta fantasmagoric al perfecțiunii emoționale. Să crezi. Inima ta este perfectă, iubirea există, ea se naște în inima ta, dar nu o vezi în afara ta. Ceea ce vezi în afara ta, spun ghizii spirituali, este o iluzie. Ceea ce simți tu este adevărul, iar dacă tu simți în inima ta pură, se va manifesta în viața ta. Iartă, dacă trebuie să pleci într-o situație, înțelege-l pe celălalt, crezi în iubire, precum un copil, dar în afara ta te vei uita și nu o vei vedea. Să crezi în inima ta, ți se spune. Ghizii spirituali te vor ghida. Inima pură va fi ghidată să găsească o fericire. Acum, depinde la fiecare ce fericire este, dar o fericire cât de mică o veți găsi. Ce va face Fecioara? Va crede în această fericire iluzorie pe care nu o vede. Ia să vedem. Fecioare, ce veți face voi? Cavalerul de bâte. Veți crede în această fericire, dar nu veți sta așa în așteptare să vină fericirea. Veți merge să o căutați. Că ai treaba la Fecioară,
se pare că ghizii spirituali vă vor da putere, iar voi va trebui să faceți o acțiune. V-ați săturat să stați așa, în îndoială, să nu știți pe unde mergeți, pentru că acest cavaler de bâte, el cam știe pe unde merge. Și voi vă veți hotărâ și veți fi omul acțiunii. Fecioara s-a săturat să mai stea în așteptare și să mai stea în lenevire, va face acțiune, va merge unde îl cheamă pasiunea. Da, te va chema pasiunea, te vei trezi emoțional și vei fi încântat de ceea ce vei simți în această săptămână. Vei simți cu puterea dragostei. Dar ce vei simți tu? Că pentru fiecare este o taină. Ai încredere în sentimentele tale, că nu te vor minți. Mai departe, unde suntem în următoarea zodie? În continuare citim pentru zodia Balanță, săptămâna 7-13 iulie. Balanțe, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu o balanță. Săptămâna 7-13 iulie, energia voastră curentă generală. Optul de monede, ucenicul, învățăcelul, cel care se străduiește să demonstreze că el a învățat o lecție, cel care cercetează, se preocupă, iată, să evolueze, să treacă peste anumite praguri. Evoluție, balanță, cât mai stai în această poziție a ucenicului, cât mai neșterești la aceste monede, până când vei primi beneficiul. Munca, este vacanță, balanța merge la muncă, iată, sau ucenicul mai învață. Dacă ești în vacanță, nu te vei opri din a învăța. Pentru mulți, acum nu știu care e treaba cu examenele sau facultățile care sunt, iată, ucenicul ne arată studiu pentru mulți dintre voi sau poate copiii voștri care aveți de-a face cu examene. Luna iulie. Ucenicul, încurajați-i să învețe, să studieze. Sau poate voi doriți să studiați ceva nou în viața voastră, poate nu are de-a face cu examenul, ci cu o dezvoltare personală, dezvoltarea voastră, balanță, care continuă pe parcursul acestei săptămâni, sau poate este ceva care ați învățat și acum trebuie să puneți în practică. Practica este la balanță. Lucrurile noi pe care le încercați, ucenicul. Ucenicul spune, încerc acest lucru până o să-mi iasă. Ești ucenic în iubire, dorești la locul de muncă să înveți ceva nou, să poți să faci mai bine. În familia ta muncești precum ucenicul. Trebuie să muncești ca un maestru acum. Gata, se termină ucenicia. Cât o să mai dureze ucenicia? În meseria ta, în dragoste, în relație, cât mai durează ucenicia? Se întreabă balanța, dar balanța este acolo și pune energie și învață și se străduiește. Pentru ce te străduiești? Balanță, îți vedem. Zecere de spade, zici că tu nu poți. Nu pot, ce te provoacă. Această carte, în poziția provocării, înseamnă lucrurile care au eșuat. Și acum ești ucenic și orice aș face, nu pot să trec peste aceste praguri. Pentru că n-am trecut în trecut, pentru că nu știu, pentru că nu am capacități, pentru că sunt alții mai buni ca mine și tot felul de chestiuni negative care te duc așa la o, cum să spun, nu poți să ai un optimism dacă gândurile sunt negative. Dacă te uiți numai la ceea ce te dărâmă, în loc să te uiți la ceea ce construiește. Un ucenic pesimist, un ucenic care spune, oricât de mult aș munci și oricât de mult m-aș strădui în această chestiune, la sfârșitul drumului nu voi reuși. De ce? Pentru că mi s-a mai întâmplat acest lucru, pentru că sunt cei care mă sabotează, pentru că nu am dreptul. Pe cei care sunt ideile tale care te țin în această noapte întunecată și tu crezi că nu poți, și tu crezi că nu ești bun și crezi că nu meriți. În dragoste te străduiești și strădania ta e degeaba. În locul de muncă poți mai mult și nu poți să evoluezi, să avansezi, să fie mai bine în viața ta. Unde este acea ucenicie care nu se mai termină? Parcă zici că o să rămân ucenic așa până la adânci bătrâneți. Dar avem un scurt mesaj care ne sparge tălmăcirea, pentru că cineva este îndrăgostit până peste capăt așa, nici nu mai știe pe unde merge de dragoste și trebuie să întrerupem citirea. Dacă nu vă plac aceste mesaje, dați mai departe, fraților, pentru că asta este
YouTube-ul are acel buton care este repede înainte, știi? Dar cine este îndrăgostit? Dacă ești tu, scrie-mi în comentariu și spune-mi: eu ți-am spart tălmăcirea ca mizea, ca să mă bucur să fie primit, ca să știu că primiți aceste mesaje. Să nu bat gura de pom aici. Cine este îndrăgostit, ai o dragoste. Dacă ești femeie, pentru bărbatul ăsta ești lulea, ce să mai ai? Dacă ești bărbat, tu ești lulea. Cineva este lulea, îndrăgostit. Merită? Este iluzie? Să te faci totul pe placul acestei persoane sau nu? O, 7 de bâte, ți se spune, să nu-ți pierzi mândria în această dragoste. Știi care e treaba? Când te îndrăgostești, cam lași de la tine, cam dai garda jos, nu-ți pierde mândria și nu te schimba de dragul celuilalt, pune garda sus, pentru că și dacă celălalt merită această dragoste, tu nu trebuie să te supui acestei persoane. 7 de bâte spune: eu sunt aici deasupra, așa cum sunt, ciudat, dar îmi apăr interesul. Nu te epuiza, apără-ți interesul, pentru că tindem în iubire să nu mai vedem, să facem totul pe placul celelalte persoane și să lăsăm garda jos și pe urmă suferim și ne vai de mine ce mi-a făcut. Pune garda sus. Este dragoste, nu spune nimeni să nu iubești, dar fii mândru. Da? Protejează-te. Balanță. Vedem ucenicul care meșterește ceva acolo și îl provoacă un eșec. Las că nu mai sunt eșecuri, da? Că le măturăm acum. Ce eșec te provoacă? Cum poți tu să-ți menții echilibru în fața acestor energii? Vom vedea imediat. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați, puneți comentarii, mulțumesc atât, nu trebuie să-mi scrieți mai mult. Abonați-vă, dați un like, nu vă enervați și vă supărați că vă spun, pentru că trebuie să ajutăm canalul ca să pot să vin să fac aceste citiri pentru voi, citiri personale. Linkul este în descrierea videoclipului mai jos. Nu mă căutați după nume, pentru că nu știu pe unde ajungeți. Ofer citiri personale, mai departe vedeți voi, apăsați pe link. Hai să vedem cum îți vei putea menține echilibru în fața acestei provocări în care meșterești și nu știi pe unde meșterești. Doiul de cupe. Doiul de cupe reprezintă cupele ciocnite la același nivel, da? Pune energie și meșterește pentru ceea ce merită. Dacă merită, iată, tu meșterești aici și persoana vine și meșterește și persoana. Sunteți începători, sunteți ucenici, sunteți cum vreți voi să fiți. Dar dacă unul meșterește și celălalt înfinge spada, nu merge situația. Că unul meșterește și celălalt vine și spune: bravo, mă, uite ce ai făcut tu, bravo, ia uite, îngerul iubirii, ia uite cupa ciocnită, hai să ciocnim o cupă. Așa îți vei putea menține echilibru. Celălalt te va aprecia. O vorbă frumoasă, un mulțumesc, universul îți va arăta, vei întâlni persoane care, dacă merită, fă ceva pentru ei. Din iubire, dar nu din teamă, frate, nu din abuz, nu din forță, nu pentru că nu am încotro, pentru că sunt o victimă și trebuie să stau să fac aceste lucruri. Nu le fac din poziția victimei, ci le fac cu dragoste. Da? Cu dragoste, pentru că cineva într-o bună zi va deschide ochii și va vedea efortul meu. Și ucenicul îi se va spune: ucenicule, îți mulțumim pentru efortul tău, iată, doiul de cupe, vine și ciocnește o cupă cu tine. Acolo pune tot efortul tău. Când cineva bagă spada în tine, gândește-te ce efort pui. Nu te supune, supune-te dragostei și nu temerii, nu abuzului. Ce spune emoționalul tău? Te văd hotărât aici să încerci, dar trebuie să primești o vorbă frumoasă, cel puțin, ca să continue efortul tău. Inima ta ce spune? Pajul de monede. Ne cade foarte mult în energia inimii. Pajul de monede este o energie a iertării, a acceptării. Este personajul care în inima sa poate să treacă peste, poate să facă un sacrificiu, dar nu foarte mare. Deci, pajul de monede, dacă cineva te înjunghe pe la spate, pajul de monede va spune: eu n-am să sufăr din cauza asta, eu am venit aici cu o idee bună, cu o energie frumoasă, dacă nu merge, nu merge, eu te iert și cu asta basta. Nu va merge să se epuizeze pajul de monede, va învăța, va merge mai departe, este un cercetaș, va învăța ceva dintr-o situație, va oferi o alternativă, inima ta. Inima ta te va salva dintr-o suferință dacă ierți și treci mai departe.
Că nu stai acolo ca o victimă. Ți-am oferit timpul și energia mea, pași și pusii, decât să stau să sufăr aici. Dar dacă întâlnești iubirea, aprecierea și o energie frumoasă, atunci, iată că ucenicul va fi inspirat să facă mai mult, să poată. Dacă rămâi într-o situație fără să evoluezi, semnul este că nu pui energia unde trebuie. Dacă vii într-o situație în care ești apreciat, vei evolua rapid. Iată, descifrăm energii karmice. Balanță, ce te va inspira pe tine? Vedem că inima ta este dornică să învețe, dornică să ajute, dornică să ierte. Ce te inspiră pe tine? Foarte frumos. Vedem străduința în iubire. Și în orice situație din viața voastră vă veți strădui pentru cine merită. Balanțe, treiul de bâte. Ce te inspiră este viitorul tău pe lungă durată. Dacă există speranță și există viitor, vei fi inspirat să pui energie. Viitorul stă la baza muncii tale. Pentru viitorul tău muncești. Pentru viitorul tău iubești. Pleci la drum cu ceva care te inhibă. Care este viitorul tău? Pleci la drum cu ceva care te hrănește. Care este viitorul tău? Ce ne spun ghizii spirituali despre această situație la balanță? Ghizii spirituali ce ne spun? Regina de spade, să nu-ți fie teamă să vorbești. Regina de spade critică. Dacă ești iertător, dacă ești așa, sau nu înseamnă că trebuie să taci. De multe ori stăm în legea noastră, punem energie, punem efort și ceva ne calcă în picioare. Spune ce te deranjează, spune. Regina de spade nu tace. Așa? Și chiar dacă celălalt nu se simte bine să audă aceste lucruri, spuneți adevărul. Trebuie să-ți exprimi adevărul, ceea ce te deranjează, ca să scapi de teamă. Când îi se arată această imagine a eșecului reginei de spade, ea va vocifera. Înțelegeți? Ce mi-ai făcut? Vrei să știi ce mi-ai făcut? Uite, asta mi-ai făcut. Și le spui pe față. Da, ai tu curajul să spui pe față. Ești ucenic. Cum poate ucenicul să vorbească? Da, dar viitorul tău, cât stai în această ucenicie? Spune ceea ce te deranjează, spune ceea ce dorești, ca să se știe, frate. Dacă nu vrea altul să audă, dar trebuie să-ți rostești adevărul, ne spun ghizii spirituali. Va fi balanța capabilă să rostească adevărul. Ia să vedem mentalul vostru ce spune. Va sta în ucenicie sau va spune ce îl deranjează? Forța! Wow! Forța! Știți că veți spune, dar ceea ce ghizii spirituale spun, ai curaj și spune totul pe față, o vei spune, dar nu cu răceală. O vei spune cu măestrie. Forța este maestrul care domină cu blândețe. Tu te vei trezi cu siguranță din această ucenicie. Și ghizii spirituali spun să nu-ți fie teamă, dar tu vei fi un maestru. Pentru că, iată, vei domina cu blândețe pentru balanță. Mai departe, urmează zodia Scorpion. Scorpionii, săptămâna 7-13 iulie. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete, sau urmăriți pentru un Scorpion, energia voastră curentă, generală pentru această perioadă. Patrul de monede. Protejează-te. Protejează-ți valorile. Patrul de monede are deasupra capului, la piept și sub picioare aceste valori pe care le protejează. În spatele său este orașul. El ține departe de ochii lumii anumite lucruri pe care le păzește cu sfințenie. Ce anume trebuie tu să păzești? Banii tăi, să nu te arunci în anumite cheltuieli, valorile tale emoționale, iată, să le prețuiești, să nu le risipești, sau ce anume trebuie să protejezi tu. Îți protejezi inima, îți protejezi mentalul, pentru că avem deasupra capului la piept, iar sub picioare sunt resursele materiale. Mentalul, inima sau banii, gândurile, departe de lume. Nu te vei uita foarte mult la ceea ce spune lumea, orașul este în spatele tău, bârfa, societatea, și te vei uita mai mult în oala ta, da? În oala unde ai tu valorile tale.
Scorpionule. Ce spun alții, ce fac alții este irelevant. Avem un scurt mesaj aici, care vine ușor să ne confirme această energie a 4 de monede, 4 de spade, cineva care este într-o așteptare și spune cât să mai aștept. Tu mi-ai spart tălmăcirea, că îți voi răspunde acum cât să mai aștepți. Cine este în așteptare și nu știe ce să facă, avem soarele, să va face lumină. În momentul în care se aprinde lumina, tu va trebui să te ridici, să te uiți în jurul tău, ca să vezi despre ce este vorba. Tu stai în așteptare și nu ai curaj să faci o mișcare pentru că nu știi despre ce este vorba. Ia aprinde tu lumina și cercetează bine ce se întâmplă în viața ta să vezi că te vei lucida. Pentru asta trebuie să deschizi ochii. Dar, în energia generală, 4 de monede ne arată protejează-te. Ce te provoacă pe tine să te protejezi așa de mult, Scorpionule? Wow, 10 de spade. Ne-a mai căzut și la alte zodii această energie. În provocări este teama de eșec, practic. Fiecare arcane a tarotului își schimbă influența și își schimbă semnificația în funcție de conjuncțiile care se formează cu celelalte cărți și în funcție de poziția pe care cade într-o tălmăcire. În această poziție și în această conjuncție, protejează pentru că ai teamă de eșec și îți investești valorile tale în ceva și spui, aoleu, mi le investesc și le pierd și o să rămân fără. De aceea ți le vei proteja până când să te avânți cu capul înainte să faci o investiție emoțională, să comunici anumite lucruri, pentru că ceea ce comunici se întoarce împotriva ta și te pune la pământ. Ceea ce investești ți se fură și rămâi fără. Emoțional, iarăși, ești rănit. Și atunci, înainte să faci un pas înainte sau să iei o hotărâre sau să comunici anumite lucruri, tu te vei uita numai la tine și vei spune, eu trebuie să fiu în siguranță pentru că iată celorlalți nu le pasă de mine. Orice spun, orice fac este întors împotriva mea și atunci nu mai spun și nu mai fac. Și iată că sunt foarte bine, mersi așa. Să nu vă băgați în alte lucruri, să nu trebuiască să demonstrați nimic, Scorpionii. Stați deoparte să priviți lumea ca un observator, dar o priviți în siguranță, ea nu vă poate ataca, pentru că voi aveți un scut de protecție. Cum poți tu să-ți menții echilibru în fața acestor provocări și în fața acestor temeri, teamă de eșec? Ia să vedem. Nu o să poți să stai închis în tine acum la infinit. Cum să-ți menții echilibru, Scorpionule? Lumea. Știi care e treaba? La sfârșitul unei chestiuni trebuie să fie o lecție învățată. Nu pleci de aici răpus. Nu pleci de aici călcat în picioare. Nu pleci de aici rănit emoțional. Ci pleci cu o lecție învățată. De aceea trebuie să te protejezi. Protecția, iată, lumea ne arată și această cunună care te protejează. Lumea nu are nevoie de acoperământ persoana aceasta, pentru că este protejată de lecțiile pe care le învață. Da, suntem vulnerabili, suntem descoperiți atacurilor și persoanelor cu care avem de-a face, dar suntem protejați de propria noastră valoare și de drumul pe care îl parcurgem în viața noastră, care ne spune, învață-ți lecția și vei fi protejat. Dacă nu-ți înveți lecția și vei repeta greșelile la nesfârșit, vei cădea. Că-ți înveți lecția, nu are nimeni ce să-ți facă aici. Toate evenimentele și situația din viața noastră sunt menite să ne învețe ceva. Tu ce înveți în această situație în care ești? Te întreabă tarotul, Scorpionule, că în această săptămână va trebui să demonstrezi tu ceea ce înveți. Inima ta ce spune? Să vedem. Forța. Inima ta spune, dă încoace lecțiile, că le învăț imediat și nu mi-e teamă. Gata, s-a terminat cu teama în inima ta se va uita la ce s-a întâmplat probabil în alte situații din viața ta și va spune, eu aici am forță. Universul te susține, tu îi stăpânești pe ceilalți și pe fiarele sălbatice le poți stăpâni cu dragostea și cu bunăvoința ta. Nu îi vei călca în picioare, așa cum au făcut-o ei poate, sau așa cum fac alții. Nu, cu dragoste, cu înțelegere și cu iubire necondiționată îi vei stăpâni pe ceilalți. Forța este dresorul care ține sub control o fiară sălbatică și nu se teme de această fiară. Foarte ușor fiara te poate mânca, dar nu te va mânca. De ce? Pentru că în inima ta tu înveți o lecție și inima ta va primi măestrie. Ai de-a face cu persoane dificile, vei fi maestru. Ce te inspiră, Scorpionule, să fii așa maestru în inima ta și fără teamă?
Cred că se ajunge la un ciclu karmic în care veți scăpa de teamă în inima voastră. Scorpionii, regele de bâte, energia, pasiunea. Dacă ești femeie, ce te inspiră este un bărbat. Regele de bâte este irezistibil, nu se va fi teamă de acest bărbat, pentru că el are o energie dinamică și pentru că tu ești maestru. Dacă tu ești acest bărbat, ce te inspiră este pasiunea ta. Pasiunea, succesul, admirația, să fii în centrul atenției. Da, eu sunt cel pe care mă admiră lumea. Eu nu sunt cel căzut la pământ, ci sunt cel care se ridică și care se ridică pe un tron. Iată, succesul te inspiră. Pasiunea, dragostea te inspiră. Dar ce ne spun ghizii spirituali? Sunt inspirațiile tale așa mărețe, așteptările tale sunt așa mărețe că te văd acum că odată ce te trezești vei fi tu foarte trezit aici și o să spui, wow, cine sunt eu? Ia să vedem ce spun ghizii spirituali. O iei cam repede sau poate că este ok să faci acest lucru. Carul triumfal, mergi înainte, spun ghizii spirituali. Nu iei deloc repede. Este momentul să vii lumea să te admire, să spună bravo, Scorpionule, ia uite cât succes te așteaptă în această săptămână. Avem 3 arcane majore, forța, lumea și carul triumfal. Mergi înainte cu forță, drumul este al tău și succesul este al tău dacă îți înveți lecțiile, dacă o faci cu blândețe. Și avem irezistibilul rege de bâte. Bravo! Ești admirat, ești recunoscut și efortul tău merită. Un scorpion care are carul triumfal, ghizii spirituali, îți spun, lasă să ai și tu un triumf acum, săptămâna asta, că prea mult ai stat în umbră. Scorpionule, vei ieși din temerile tale, nu înseamnă că nu te mai protejezi, dar vei avea un mare succes. Dar ce spune mentalul? Crede? Oare mentalul? Că vine și spune, bă, stai mă, că la mine ce succes? Nu uitați să vă abonați, nu uitați să lăsați un comentariu. Pentru citiri personale mă găsiți în linkul din descrierea videoclipului de mai jos. Știți voi care e treaba. Hai să vedem ce spune mentalul la Scorpion. Cavalerul de bâte. Vă merge înainte, Scorpionul, și un mare succes va avea. Așa să fie. În această săptămână succesul este al vostru. Mai departe citim pentru zodia Săgetător, săptămâna 7-13 iulie. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete sau urmăriți pentru un Săgetător. Energia curentă generală. Săgetătorii. Optul de cupe. Un Săgetător care dorește ceva mai mult. S-a plafonat într-o situație. A așteptat. A fost o situație care i-a plăcut, în care a investit emoții, energie, dar își dorește ceva mai mult. Unde te cheamă pasiunea? Unde te cheamă pe tine așteptările tale? Trebuie să întorci spatele unei situații în care ai investit și nu știi ce să faci. Trebuie să mergi în căutarea succesului tău personal, lăsându-i pe ceilalți să se descurce singuri și te întrebi, vai, dar ce se întâmplă cu cei care rămân în urma mea? Ceva te cheamă. Ce să fac? Să mă duc acolo unde mă cheamă pe mine destinul și pasiunea sau să mă sacrific pentru o situație în care alții sunt mulțumiți, dar eu sunt plafonat? Să plec sau să rămân? Mental, emoțional. Nu este neapărat că plecați acum dintr-o relație, că nu se întâmplă asta. Sau dintr-un loc de muncă. Este vorba de emoționalul vostru. Ce hrănesc emoțional și nu mai crește? Trebuie să încep să caut drumul care să-mi aducă energie, pentru că dacă punem emoțiile noastre sau mentalul nostru sau banii noștri în lucruri care se plafonează și nu ne mai aduc o satisfacție, ne pierdem energia. Dar la Săgetător este vorba de o energie care te cheamă să mergi într-o anumită direcție și te întrebă, și ce am făcut aici, că nu pot să întorc spatele. Da, dar ceea ce te cheamă probabil că este mult mai frumos, mult mai promițător decât situația în care ești tu. Ce te cheamă? Unde te duce pasiunea? Și ce rămâne în urma ta? Hai să vedem, Săgetătorule, ce te provoacă pe tine. Să te gândești la o alternativă care este numai pentru tine și oare vei merge în acea direcție. Săgetătorule, ce te provoacă? Cavalerul de bâte, de este pasiunea este prea mare.
ai un moment pasional și energetic în care zici, bă, mă arunc cu capul înainte. Nici nu mă mai gândesc la ceea ce va urma, la repercusiuni. Nu mai este atât de mare chemarea. Îți vine să te arunci cu capul înainte și să spui, oare merită acest lucru? Oare voi pierde? Oare risc? Oare mă vor critica? Oare vor spune că sunt narcisist? Oare cine știe ce se va întâmpla? Dar pasiunea mă cheamă. Așteptările mele, visele mele, da, poate greșesc, dar mă duc să-mi fac această plăcere. Vei îndrăzni tu să-ți urmezi pasiunea? Hai să vedem cum te poți echilibra ca să te aperi de criticile persoanelor, de eșecuri, de alte chestiuni. Cum te poți echilibra în fața acestei pasiuni? Și pentru ce este această pasiune? Este oare drumul tău care ți-l dorești de multă vreme? Este o iubire? Este un loc de muncă? Este o casă? Este o dietă? Este o chestiune de aspect fizic? Ce anume te cheamă pe tine și spui, mă duc și îmi fac această plăcere? Pentru că nu mai pot să mai rezist. Dar oare e bine ce fac? Cum îți poți păstra echilibrul? 10 de spade. În poziția echilibrului, în caz de 10 de spade, cărțile de tarot își schimbă semnificația în funcție de poziția în care ele sunt puse și în funcție de ceea ce le aspectează, bineînțeles. Regele de spade ne arată aici, în poziția echilibrului, este să ai grijă, pentru că cu cât mai mare pasiunea este, cu atât mai mare căderea va fi. Deci dacă pleci către o chestiune care te cheamă atât de pasional încât calci în picioare totul pe lângă tine, căderea va fi și ea la fel de mare. Ai mare grijă în urmarea pasiunii tale să nu calci în picioare pe altcineva. De multe ori în dragoste cineva găsește un amant, o amantă și nu se mai gândește la cei din viața sa. Sau pleacă pe un drum și nu mai ține cont de ceilalți. Da, îți este spus aici să ții cont de ceilalți, să ai grijă în urmarea drumului tău și a pasiunilor tale și a plăcerii și a ceea ce te cheamă, să nu calci în picioare pe altcineva. De multe ori se întâmplă aceste lucruri și oamenii spun, vai, dar eu n-am făcut nimica. Eu n-am făcut aceste lucruri. Una este să pleci în drumul tău, să investești în ceea ce te cheamă, dar în spatele tău lucrurile trebuie lăsate rezolvate. Păi stai puțin că se schimbă situația. Ce las în urma mea? Poți să las pe cineva care cade într-o depresie, care cade într-o nenorocire acum? Sau am grijă ca ceea ce rămâne în urma mea să fie în picioare, mulțumit și împlinit, cu explicații de rigoare, cu promisiunile de rigoare. Nu călcăm peste cadavre, ci mergem cu respect înainte către ceea ce ne cheamă. Iată, săgetătorule, oare tu, ca să-ți îndeplinești acest drum, oare cineva se victimizează? Oare cineva spune nu pleca? Oare cineva spune ce o să se întâmple cu mine dacă pleci? Ai dreptul tău să-ți urmezi pasiunea, dar ia un moment de răgaz ca ceea ce rămâne în urma ta să fie rezolvat, cel puțin din punctul tău de vedere. Ce spune inima ta? Ia să vedem în legătură cu această situație. 7 de cupe. Da, este riscantă situație pentru că tu, în inima ta, ai multe așteptări, dar nu ai studiat foarte bine o chestiune. Și pleci și te arunci cu capul într-o chestiune și lași un dezastru în urma ta și inima ta spune, da, am fost confuz, n-am înțeles ce se întâmplă. Acordă-i timp inimii să înțeleagă ce este în fața ta și ce este în urma ta. Inima le va desluși. Are nevoie de timp. Are nevoie de comunicare emoțională ca să iasă din aceste iluzii și din această confuzie. Comunică emoțional. Nu se comunică emoțional. De ce? Pentru că cineva este mereu într-o depresie. Comunică și învață despre aceste lucruri, ca lucrurile să iasă în lumină, să nu rămână nimeni în depresie, nici tu, nici celălalt și nimeni de pe lângă tine. Emoțional ai mult de lucru, dar vei avea o satisfacție dacă acorzi atenție acestor situații foarte versatile. Bun. Ce vă inspiră? Să plecați în direcția care vă cheamă. De ce? Ce vă inspiră acolo? Regele de monede, securitatea, viitorul și abundența. Regele de monede este personajul care investește.
Este personajul care știe în ceea ce investește. Și aici vom interpreta, este o carte de tarot, poate fi interpretată: investești emoțiile tale, investești timpul tău, investești banii tăi. Ceea ce te inspiră este ca investiția ta să merite. Poate cumperi o casă, poate este la drum casa, poate te duci la un job undeva departe, să merite ceea ce faci. Ce înseamnă să merite? Dacă merită această investiție a timpului tău și a efortului tău, fă-o, te va inspira, pentru că ceea ce rămâne în urma ta poate că îți va lipsi, dar merită acolo unde te duci, nu-i așa? Este drumul, este poleit cu aur, merită. Și atunci las în urma mea lucrurile rezolvate și drumul care se așterne în fața mea îmi va aduce siguranță și îmi va aduce belșug și cei care rămân în urma mea vor fi și ei în siguranță, pentru că mă vor înțelege. Dar dacă mă arunc cu capul înainte și nu mai mă înțelege nimeni, vor suferi. Iată, trebuie ca ceilalți să te înțeleagă și tu pe ei. Și vei avea un viitor foarte frumos. Vei investi cu puterea regelui de monede. Investiția trebuie să fie mare și sigură, că altfel să nu o faci. Dar ce spun ghizii spirituali despre ceea ce te cheamă pe tine cu pasiune? Hai să vedem sfaturile ghizilor spirituali. Șasele de monede. Șasele de monede reprezintă dărnicia. Dacă tu pleci pe un drum mai bun, lasă-i pe cei care îi lași în urmă în abundență. Nu lua totul cu tine. Nu călca în picioare pe acolo pe unde treci. Trebuie să fii darnic. Trebuie să existe un echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești. Dacă trebuie să pleci dintr-o relație, mulțumește acele relații. Dacă trebuie să pleci de la un loc de muncă, iarăși, fă-o cu demnitate. Fă-o pentru că merită. Echilibru dintre ceea ce dai și ceea ce primești. De multe ori oamenii se aruncă cu capul înainte și pleacă dintr-o chestiune și nu se mai interesează de nimic. Iată, pe tine te va interesa. Ghizii spirituali te vor ajuta să înțelegi. Există niște energii karmice care funcționează. De aceea există aici o chestiune care spune: nu lăsa în urma ta dezastru, cu alte cuvinte, ci lasă lucrurile în echilibru. Ce? Pentru ca să nu stârnești niște energii karmice. Mergi în direcția care te cheamă și dă la rândul tău celor din jurul tău anumită energie care să-i facă să spună: bă, merită. A meritat să plece în personajul ăsta. Iată, a plecat cu lucrurile aici clarificate și înțelegem de ce se întâmplă acest. Este foarte greu, e o săptămână grea la Săgetător, ar trebui să stăm mult aici ca să explicăm în amănunt, dar voi înțelegeți, tarotul îl citesc pe niște metode foarte avansate. Dacă doriți știri personale, căutați-vă numai pe linkul din descrierea videoclipului aici mai jos. Am pus linkul direct, știți voi, ca să nu ajungeți în altă parte. Nu uitați să vă abonați, puneți un comentariu, mulțumesc, atât trebuie să-mi scrieți. Nu vă supărați că vă cer, că omul uită să mai dea un like, îmi uită. Hai să vedem abordarea conștientă a Săgetătorului. Ce va face Săgetătorul? Trebuie să mențină un echilibru între dorințele, pasiunile sale și ceea ce rămâne în urma sa. Și atunci îl va aștepta un mare succes. Pajul de cupe. Da, pajul de cupe îi pasă. Deși poate uneori face lucrurile superficial, poate va spune așa niște chestiuni drăguțe. Va fi cu inima deschisă pajul de cupe în comunicare ca să nu faceți pe nimeni să sufere, pentru că pajul de cupe nu face pe nimeni să sufere, dar uneori este imatur. Spune: măi, ce care treabă, eu mă duc și eu pe unde mă cheamă pasiunea. Dar nu vreau să supăr pe nimeni. Vreau ca ceilalți să mă înțeleagă. Voi da niște explicații atât cât merită. Nu o să mă bag acum în a da niște explicații foarte, știu eu, aici complicate, pentru că viața este complicată. Veți ține lucrurile foarte simplu voi și veți lua în considerare și sentimentele celorlalți, dar ușurel. Nu o să vă intrați în prea multe amănunte, ci ușurel veți vrea să fie pace și liniște cu toată lumea. Sunteți cam nevinovați aici. Nu vă dați seama că uneori reacțiunile voastre au niște repercusiuni asupra altor persoane și vă simțiți nevinovat. Precum pajul de cupe. Așa veți aborda situația, fără vinovăție. Mai departe, urmează Capricornul.
Săptămâna 7-13 iulie, zodia Capricorn, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete sau urmăriți pentru un Capricorn, energia curentă generală a Capricornului, spânzuratul. Un Capricorn care consider că se sacrifică, așteaptă ceva fără să aibă un cuvânt de spus sau fără să facă o acțiune, el se gândește, se luminează, poate treceți printr-o trezire spirituală, sunteți foarte, foarte deschiși spiritual, dar cu lumea înconjurătoare o vedeți un pic cam invers. De ce vedeți lumea pe dos? Pentru că nu mai rezonați cu ceea ce se întâmplă. Sacrificiu, pentru ce vă sacrificați? Un Capricorn care se trezește spiritual, dar are nevoie de o perioadă de tranziție în care să înțeleagă ce se întâmplă cu lumea din afară, că nu mai înțelege. Spânzuratul este în așteptare. Pe cine așteptați? După ce anume așteptați și parcă nu puteți să faceți nicio mișcare, dar sunteți zen. Parcă vă simt așa, cum vă uitați la lumea din afară și spuneți, eu aștept aici, mă simt foarte bine, nu mă deranjează în această energie, că încă nu m-am trezit foarte bine, sunteți foarte introspecți, cu spiritualitatea o aveți în această perioadă, pentru că o persoană foarte introspectă vede în interiorul său și vede în spiritualitate, dar când e vorba să se aibă de-a face cu lumea exterioară, este mai greu. De aceea, persoanele religioase, pusnicii se duc și se izolează undeva departe de lume ca să se poată trezi spiritual. Așa este Capricornul, parcurge această trezire spirituală, dar vede lumea pe dos. Sau mai vedem persoane agățate. Ești agățat de cineva? Într-o așteptare, ce aștepți aici? Ce te provoacă în această perioadă de așteptare? 6 de spade. De ce nu faci nimic? Pentru că apele sunt tulburi, pentru că nu știi pe unde mergi, pentru că nu poți să vezi claritatea mentală a unei situații și atunci stai în așteptare. Te uiți în interiorul tău, te evoluezi spiritual, dar când deschizi ochii, lucrurile sunt tulburi. Nu știi pe unde mergi. Mentalul tău spune, nu, aici este un pericol, nu o să mă duc mai departe. Stau agățat așa. Nu fac nimic până când se limpezesc apele. Știți cum este? Este ca un râu care se varsă în mare și tulbură apele. Și tu spui, trebuie să beau din apa asta. Dar nu o să beau acum când se varsă râul ăsta cu impurități aici. O să aștept să se limpezească apele ca să pot să mă duc să beau. Că nu o să beau dintr-o apă tulbure. Adică ceea ce se întâmplă în viața voastră vă tulbură și nu o să vă adăpați de acolo. O să stați așa să așteptați până se liniștesc celelalte persoane, până se clarifică mental, să știe fiecare ceea ce dorește. Da? Stați și așteptați după alții care sunt în ape tulburi să vină cu claritate, să se liniștească furtuna, să se limpezească emoțiile. Stați și așteptați, Capricornii, dar ce anume trebuie să faceți voi în această așteptare ca să vă păstrați echilibru, că se pare că vă desprindeți, că nu aveți încotro aici, nu puteți să împingeți de la spate pe alții. Avem cavalerul de cupe, dragoste cam necondiționată. Dacă iubiți pe cineva, veți sta să așteptați ca acea persoană să vină acasă emoțional. Că e plecată cu sorcova acum în iulie, dar din dragoste o veți face fără să așteptați ceva în schimb. Cavalerul de cupe iubește. Spânzuratul iubește necondiționat, se sacrifică pentru iubire. Dacă este iubire, nu trebuie să ai așteptări, ci din iubire o faci. Din iubire. Deci tu trebuie să rămâi cu inima ta limpede. Dacă ai de-a face cu cineva tulbure, nu te tulbura, ți se spune. Stai în energia dragostei, Capricornule, inima ta îți va mulțumi că stai în așteptare. De ce? Ca să nu te tulburi. Dragostea ta, trebuie să treci un râu cu această dragoste, ca să o poți oferi sau ca să o poți primi, iar acel râu trebuie să fie limpede, adică să știi pe unde mergi emoțional. Ce spune inima ta despre această situație, care poate să fie în iubire, poate să fie la un loc de muncă, într-o familie, indiferent, tot iubire este, chiar dacă nu este erotică, tot iubire este. Inima ta ce spune? Pajul de cupe. Sunt dispus să aștept, sunt zen, apele se vor limpezi, uite, și în spatele pajului de cupe, apele sunt ușor învolburate, dar nu nimic, el este pozitiv. Cavalerul de cupe. Și el trebuie să treacă o apă, ia uitați-vă aici. Ca să vină să se întâlnească cu pași de cupe, trebuie să treacă această apă.
Și pajul de cupe spune așteptăm să se liniștească apele. Trebuie să ai răbdare, pentru că emoțional tu ai un anumit standard al tău. Dacă cineva te tulbură, te izolezi. Simți foarte mult, gândești foarte mult, cred că te văd și aici cu talente, avem aceste cupe, poezii, muzică, artă foarte mult, parcă stai și te uiți la televizor, te uiți la tarot, te uiți la chestiunile acestea pentru că nu dorești să pierzi această vibrație a dragostei. Ești băgat pe vibrația dragostei, dar te provoacă persoanele care au apele tulburi. Ăștia vin să te tulbure, nu vin să te liniștească, dar tu nu te vei lua după ei. Rămâi limpede, cu cupa de iubire, gata să o ciocnești, inima ta este deschisă, dar timidă. Timidă. Așteaptă mai mult ca să se deschidă inima ta. Ai o pretenție aici, Capricornule. Ce te inspiră pe tine să rămâi în așteptare cu inima deschisă și plină de iubire? Doiul de monede. Iarăși vedem apele tulburi. Este fascinantă această citire. Iată în spatele pajului, nu pajul, ăsta e doiul. Doiul de monede este iarăși apa învolburată. Iată aceste corăbii mai puțin și cad. Deci, alegerile pe care le faci trebuie să fii în echilibru. Nu poți să faci o alegere dacă nu cântărești o situație. Hai că sunt deschis, binevoitor, iert, cu inima în iubire, cu meditații, cu simțiri spirituale. Dacă mint pe pământ aici, trebuie să existe un echilibru. Da? Deci, pe tine te va ajuta să vezi realitatea unei situații. Să cântărești situația totuși ca să ai și tu un avantaj aici, pentru că altfel nu vei face o mișcare. Până când nu vezi cât de cât un beneficiu, știu că da, spânzuratul spune, sacrifică-te fără să aștepți nimic în schimb, însă în orice există o valoare și orice sacrificiu îl faci până la o anumită limită. Capricornule, ce ne spun ghizii spirituali despre zenul tău fantastic în această perioadă? Despre aceste ape învolburate? Pentru citiri personale mă găsiți în linkul pe care eu l-am postat de dedesubtul videoclipului, apăsați pe săgeată, ca să știți că sunt eu, da, ofer citiri personale, nu mă căutați prin alte părți că nu știu pe unde ajungeți și nu uitați să dați un like, un comentariu de mulțumesc, atât trebuie să-mi scrieți, abonați-vă, nu vă supărați că vă cer, este normal să cerem. Hai să vedem, ghizii spirituali. Wow, avem regele de spade, ghizii spirituali spun trezește-te și mental. Hai că ești investit până peste cap, așa, într-o chestiune emoțională. Trezește-te tu. Pe regele de spade nu îl vrăjește nimeni emoțional. Ești prea deschis emoțional, spun ghizii spirituali, și uiți să mai gândești. Ești cu călcâiele tale sfârâie. Aștepți, faci orice, lași de la tine ca să fie bine. Da, trebuie să cântărești o chestiune, dar trezește-te mental. Mentalul tău, iată, te bagă în apă tulbure mentalul tău dacă nu cercetezi o chestiune mentală. Tu lași inima să conducă, dar inima este paj. Mentalul tău este rege. Lasă mentalul să conducă, pentru că este rege. Pajul spune, vai, dar cum de eu sunt aici? Ia uite, inima. Lasă-mă că inima este paj. Ai înțeles? Ia să vedem ce spune mentalul tău. Trezește-te mental, îți spun ghizii spirituali. La rece trebuie analizată o chestiune. Că inima joacă, uite, se joacă așa, cu peștișor, are un peștișor în această cupă de iubire. Va asculta mentalul tău, se va trezi și va analiza la rece o situație, Capricornule. Ce va face mentalul tău? Ia să vedem. Judecata de apoi se va trezi, dar nu o va face la rece. O va face cu înțelepciune. Wow! Vei depăși așteptările ghizilor spirituali. Nu degeaba ai spânzuratul. Vine judecata de apoi, vine o zi când se dezgroapă totul și iese în lumină. Un Capricorn care dorește să se trezească mental cu inspirația și înțelepciunea Universului. Ia uite aici semnul Universului. Wow! Tu vei fi deasupra așteptărilor ghizilor spirituali și ghizii spirituali îi spun, fii mai tăios, fii mai rece, și mentalul tău să spună, bă, ghidule spiritual, știi că treaba, eu sunt acum zen, știi? Și eu sunt acum foarte înțelept. Și ghizii spirituali se vor bucura, pentru că tu vei alege înțelepciunea. Păi lăsa și de la tine, dar îi vei înțelege și pe ceilalți, dar până la urmă vei face dreptate. Foarte frumos.
Mai departe, ia să vedem ce mai avem aici. Următoarea zodie este zodia Vărsător, săptămâna 7-13 iulie 2025. Vărsătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru. Energia curentă generală pentru această perioadă, Vărsătorii, unde este focusul și atenția voastră, nouăle de spade ne arată gândurile. Gândurile până la obsesie. La ce se gândește Vărsătorul? Zi și noapte, zi și noapte. Atenție mare la gândurile voastre, pentru că de ele depinde starea voastră. Adică, dacă mă gândesc la ceva negativ, acel gând va naște un alt gând și altul și altul și iată cum intră stresul pe mentalul vostru. Dar dacă începi și te gândești la partea luminoasă a unei situații și începi și aduci un gând pozitiv de speranță, și acel gând se va înmulți și va elimina stresul. Gândurile sunt în centrul acestei săptămâni, sunt cele care vor influența rezultatul unei situații. Ce anume hrănești tu mental în această săptămână? Este o chestiune de iubire? Vezi numai negativul sau începi să vezi lumina? Este o chestiune materială, de familie, iarăși. Toată lumea are așteptări și pretenții de la Vărsător, ca Vărsătorul să rezolve o chestiune și este prea mult și te apucă stresul. Dar dacă tu, înainte să te duci la culcare seara, te liniștești puțin și gândești o chestiune pozitivă. Trebuie să adormi gândindu-te la ceva de speranță, de iubire, de lumină, ca să nu hrănești, pentru că în subconștientul nostru, pe timpul somnului, gândurile noastre lucrează. Apar visele, apar tot felul, te trezești de dimineață cu o stare în care ești ușor agitat, în care ești confuz. De ce? Pentru că acele gânduri cu care mergem la culcare noaptea se vor înmulți și vor crea anumite fantasme pe timpul nopții. Te trezești de dimineață și te apucă panica. Dar dacă tu încerci și meditezi, te rogi, de ce se roagă omul seara la culcare? Este o chestiune științifică. Pentru că trebuie să adormă într-o energie pozitivă, că există ajutor, că există speranță, că există rezolvare. Și în timpul somnului, mintea universală lucrează și te va ajuta să găsești rezolvări și te trezești de dimineață și știi că ai o speranță, o energie fabuloasă în această zi. Că după aceea pe parcursul zilei se întâmplă alte chestii, dar cel puțin te trezești într-o lumină pozitivă. Hai să vedem ce este cu aceste gânduri la Vărsător. Ce vă provoacă la gândirea aceasta obsesivă? Este dragostea? Este munca voastră? Sunt examene? Ce este în această perioadă? Familia voastră? Prietenii? Ce vă provoacă? Pajul de cupe. Imaturitatea unor persoane cu care aveți de-a face. Pajul de cupe este zen, nu-l interesează, nu gândește prea mult. Se aruncă cu capul înainte după sentimentele sale. Pajul de cupe este o persoană care se cam joacă. Nu dorește să își asume o responsabilitate a vorbelor, a faptelor, a promisiunilor pe care le face, iar tu aici trebuie să rezolvi niște chestii pentru alte persoane. Nu au maturitate. Cine sunt aceste persoane? Imature. În iubire, dacă ai de-a face cu cineva care te stresează, pentru că sentimentele sunt la nivelul la care sunt. La locul de muncă, iarăși, totul este zen, frumos și bine, dar, știi, noi arătăm o fațadă. Ofertele care vin sunt goale. Uite, pajul de cupe are în această cupă un peștișor. Da? Este o cupă, îți aduce un peștișor, puneți 3 dorințe, să vedem că ți le îndeplinește peștișorul și te stresezi. Stai puțin, că nu e chiar așa. Trebuie să se maturizeze cineva. Trebuie să nu mai facă promisiuni false. Și mai au și pretenții. Și voi din dragoste, poate pentru aceste persoane, vă preocupați foarte mult. Dar persoana respectivă nu se preocupă pentru voi. Asta este. Hai să vedem. Cine e drăgălașul ăsta de paji de cupe? Este partenerul tău de viață? Este cineva din viața ta? Este un coleg? Este un frate? Cine este? Un amant? Cine este? De te stresează așa de mult și este zen.
ne cade un scurt mesaj care sparge tălmăcirea. Dacă nu vă plac aceste mesaje care sparg citirea, dați mai departe, există butonul repede înainte, dar cineva se preocupă de o durabilitate a unei situații, securitatea unui loc de muncă, unei case, unei familii, unei relații în care ți-ai pus aici toate speranțele și care ai investit enorm de mult. Lucrurile trebuie să fie sub control. De ce se clatină această situație? De ce ai gândire negativă în legătură cu securitatea unei situații? Ia să vedem. Dacă e pentru tine mesajul, scrie-mi. Eu ți-am spart tălmăcirea ca mizerie. Sau cineva din familia voastră. Scrieți-mi mesaje ca să știu că citesc cu folos. Justiția. Trebuie să se facă o dreptate aici, pentru că lucrurile nu pot să funcționeze, este nedreptate, de aceea vă creează stres. Ceva nedrept. Ori cineva minte, ori cineva înșeală, ori cineva trebuie să facă dreptate, să vină lucrurile pe față. Bă, frate, știi care e treaba? Poate să fie și o chestiune legală, care de legea, practic, o chestiune judiciară poate să fie, trebuie să facă dreptate. Dacă este vorba de o chestiune legală, trebuie să apelați la un avocat, ceva, ca să țineți o chestiune, dacă e vorba de o casă, la unii dintre voi, nu toată lumea. Dacă e vorba de dragoste, justiția face dreptate cu mâna sa. Dacă situația nu mai atârnă, știi cum talerele balanței trebuie să atârne în aceeași, ia uitați-vă aici unde e balanța. Să fie la egalitate. Dacă nu sunt la egalitate, ce faci? Cavalierul de monede. Cineva susține această cauză, o susține foarte mult și cred că acela ești tu, poate, vărsătorule, trebuie susținută această ocazie dacă este dreptate. Dacă este dreptate, vei face investiția. Este vorba despre bani, dacă cumpărați o casă, atenție mare, banii voștri, trebuie să semnați contracte legale, atenție mare unde băgați banii. Investițiile, atenție mare cu ceea ce semnați, contracte sau angajamente care vi le luați. În dragoste vei investi dacă o faci cu dreptate, adică să știi care e treaba aici, iar în familia ta vei investi, dar vei cere socoteală, dreptatea. Vei investi în chestiunile care sunt juste. Dacă nu există dreptate, investești degeaba. Dacă este promisiunea pajului de cupe în care tu trebuie să investești ceva material, emoțional, pe cine asculți, tu trebuie să judeci la rece ca să vezi cu sabia dreptății. Băi, este ok chestia asta sau nu este ok? Că te iei după alții, ei te vor unge cu miere ca să te facă bun, știi? Tu te vei stresa. Hai să vedem. Nu uitați să lăsați un comentariu, dragii mei, scrieți-mi mulțumesc, atât, nu trebuie să-mi scrieți mult. Dați un like și nu vă supărați că vă cer. Și abonați-vă. Ce te provoacă pe tine, am văzut, este totuși dulceața și maturitatea unor persoane care se dau pe lângă tine, iar tu, ca să-ți păstrezi echilibru, ai 9 de cupe. Lasă cupa pe care ți-o aduce promisiunea. Tu trebuie să ai cupele pline. Știi care e treaba? Tu trebuie să te protejezi. Deasupra ta sunt 9 cupe pline. Pline. Și bine pași de cupe. Ce pune și mie aici în cupa mea aici ceva frumos. Ia uite, am și eu o cupă așa și un peștișor, vrea și el să mănânce, dăm și tu mie din ceea ce ai tu, că să vezi ce o să fac și ce o să dreg și nu știu ce. Și tu îi dai și îi bagi din cupele tale și te apucă stresul. Da? Dar dacă tu îți protejezi ceea ce este al tău și nu te uiți la imaturitatea altora, bă, dacă vrei îți dau, dar trebuie să meriți. Trebuie să meriți. Altfel, ca tu să fii bine și la adăpost și în securitatea emoțională și materială, tu trebuie să te gândești la tine. Păi dar nu sunt egoist, ca mize, acum eu o să fiu egoist, dar trebuie să fii egoist. Da? Fii egoist, gândește-te la tine, la viitorul tău, să fie cupele tale pline. Că sunt cupele tale pline, vei fi bine. Dacă dai din aceste cupe tuturor care vin și cer, probabil că te vei stresa. Nu înseamnă că nu ai de unde, ai de unde. Dar ai grijă. Tu trebuie să fii bine, să ai tu mult. Da, uite așa, să fii egoist, să ai tu mult, să bagi în cupele tale acolo, emoțional, să fii tu bine hrănit, să fii tu bine la adăpost și tu vei da când este cazul. Stai liniștit că nu ești zgârcit. Vei da când este cazul. Dar ce ne spune inima? Vedem aici că tu trebuie, ca să fii în echilibru, trebuie să ții pentru tine. Dar inima ta ce ne spune? 4 de monede. Nu numai că trebuie să ții pentru tine, să fii zgârcit, mă. Să spui, vai, ca mizea, cum să fiu eu zgârcit? Săptămâna asta, hai. O săptămână poți să fii tu mai zgârcit, da? Ceea ce cumperi. Cât plătești pe ceea ce cumperi, pe unde te duci,
ține-le asupra capului, la piept și sub picioare resursele tale. Ia uite-le. Mental, emoțional și material. Nu dă, frate, asta, nu dă. În inima lui și ceilalți o să vină să spună de pajul de cupe. Vai, vărsătorule, dar ia uite-te la mine că vreau și eu. Și tu o să spui, da mă, lasă că îți dau. Îți dau, dar mai întâi trebuie să fiu eu bine, știi? Eu mă voi preocupa de valoarea mea emoțională, sentimentele mele, în iubire, dragii mei, cei care aveți relații de iubire, amanții, soții, care v-ați cunoscut de curând, de multă vreme, de 7000 de ani, mai uitați-vă și la bunăstarea voastră. Uitați-vă că vă stresați pentru că altul cere și trebuie să fac pentru altul și trebuie să fie altul mulțumit. Dar unde este mulțumirea ta? La locul de muncă, iarăși, ni se cere peste tot și ia uite, tu ești blindat aici, valorile tale, că nu neapărat că nu ai bani, dar tu îți cunoști valoarea. Și dai, dar trebuie să primești și tu. La locul de muncă, aici trebuie să vă protejați cu locul de muncă, parcă văd o perioadă de stres, ușor, dar nu trebuie să spuneți acolo foarte mult. La locul de muncă îți faci datoria, nu vorbești, pentru că nu se știe. Acolo e o perioadă trecătoare de ușor stres, nu faceți cheltuieli materiale, vi se spune, dar puteți să faceți cheltuieli pentru voi. Vai, dar cum să fac pentru mine? Dar pentru tine poți să faci. Poți să investești în tine săptămâna asta. Ia uite, aceste două cărți în conjuncție ne spun ca să scapi de stres și de manipularea celorlalte persoane, ce trebuie să faci în această săptămână, să investești în tine. Știi să faci acest lucru? Ia să vedem. Vezi ce bine o să-ți fie dacă investești în tine. Emoțional, material, cum vrei tu. Ce te inspiră să investești în tine? Dacă te inspiră. Deci dacă investesc în mine, ce o să iasă de aici? Hai să vedem ce te inspiră. Ne cade un mesaj care sparge tălmăcirea. Este pentru cineva care este rece. N-ai cu cine. Este tăios, rece. Nu se poate deschide emoțional persoana asta. Ești tu acest rege de spade? Sau este persoana cu care ai de-a face? Inflexibil. Dacă pentru tine este mesajul, scrie-mi. Eu ți-am spart tălmăcirea camizeea ca să mă bucur că vă citesc, că altfel nu știu dacă le mai citesc. Ia uitați-vă. Cineva, mai multe persoane au nevoie de un sfat rapid, de aceea întrerupe în citirea. Că nu-ți plac aceste mesaje, dă mai departe. Cine este inflexibil, tăios și nemiros? Este partenerul tău? Este la locul de muncă? Este în familie? Ce este? Sau ești tu? Și te întrebi, oare să pun suflet aici sau nu? Spânzuratul. Trebuie un sacrificiu. Ia uite, cineva așteaptă de la cineva care nu se va schimba. Pe cine aștepți? Dacă tu l-aștepți pe acest personaj să se schimbe, el nu dorește să se schimbe. Dacă l-aștepți să se moaie, nu dorește să o facă. Dacă tu ești necruțător și nemilos, ai de face cu spânzuratul. Taie, mă, aici aceste legături cu spada asta, nu-i lăsa pe ceilalți agățați, și se spune. Dacă tu nu te poți hotărâ într-o situație, nu-i lăsa pe ceilalți agățați, spune-le. Dar dacă tu aștepți după o persoană ca această persoană să se schimbe, să se deschide emoțional, nu prea poate să o facă. Pentru ce aștepți? Doiul de monede, mai aștepta așa până când vei începe tu să faci o analiză. Se pare că se va clarifica această situație. Iată, cineva spânzuratul va începe să se trezească, să spună aștept, dar ce aștept? Și regele de spade va spune eu sunt rău, tăios aici, dar știi că treaba, nu o să-l țin pe ăsta agățat, frate. Păi își pierde timpul de pomană. Cred că se va rezolva, se va elucida această chestiune, pentru că, iată, doiul de monede vine și face o alegere. Ambii veți alege în folosul vostru. Nu vedem pasiune, nu vedem iubire, vedem o răceală și o așteptare care, până la urmă, trebuie să înțelegeți despre ce este vorba. Bun. Haideți să vedem ce vă inspiră. Să faceți ceva pentru voi și nu pentru alții. Dar cum să nu fac pentru alții? Uite așa. Ca să nu te mai stresezi. Ce te inspiră aici? Să ai grijă de tine cu o chestiune în această perioadă. Vărsătorule, mai ne cade un mesaj care sparge tălmăcirea. Asta este. Lăsați în comentarii. Eu ți-am spart tălmăcirea camizeea ca să mă bucur că le citesc. Cineva trebuie să se îndepărteze de o chestiune. Trebuie să lase în urmă. Este prea stresant și trebuie să se liniștească. Oare?
vei putea să desprinzi mental de aici? Duce o mare greutate. De ce o duci? Că nu te ajută nimeni, o duci de bunăvoie. Cineva te trădează, te fură, îți face promisiuni false, nu mai duce aceste greutăți pentru că nu le duci cu folos. Desprinde-te de acolo. Bun. Ce vă inspiră, vărzătorilor, să vă protejați, să faceți ceva doar pentru voi? Ce vă inspiră? 6 de spade, iarăși ne cade această carte care spune așa: în inspirația voastră să ajungeți în apele limpezi, adică limpezirea gândurilor. Dacă faci ceva pentru tine și te iubești pe tine, nu poți să greșești. Dar dacă faci pentru alții și alții te manipulează și promisiuni false, poți să greșești. Nu este vorba de o greșeală majoră, dar te duce mental de nu mai știi pe unde mai mergi. Te duce în apa tulbure, mergi și nu știi pe unde calci. Ce te inspiră pe tine este să știi pe unde calci. Desprinde-te de cei care te manipulează ca să te clarifici, fă ceva pentru tine ca să te ridici, să ți se curețe mentalul. Apa limpede a mentalului te va inspira când vei putea să gândești precum un cristal limpede, să vezi prin el clar, ca o apă de izvor care de-abia iese din pământ și nu are nicio impuritate. Așa să fie mentalul tău, vei găsi cu siguranță drumul și inspirația. Pentru asta trebuie să te desprinzi de gândirea negativă și de influența celorlalți. Ce spun ghizii spiritual? Ce este cu vărsătorul? 5 de cupe. Ghizii spirituali îmi spun, dacă te uiți în cupele răsturnate, te uiți în direcția greșită, ceea ce te deranjează, te uiți prea mult în acea direcție, îți tulbură apele, gândurile negative, gândurile de tristețe, ce ți-a spus cineva, ce a făcut cineva, în spatele tău sunt cupele pline. Întoarce-te la 180 de grade, pentru ca să vezi bucuria și împlinirea din viața ta, trebuie să calci peste orgolile tale și să treci peste tristețe. Înțelege că nu ți aduce niciun beneficiu și înțelege că în spatele tău sunt cupele pline, dar n-ai să le vezi, pentru că gândirea negativă de care spuneam la începutul tălmăcirii naște încă un gând și încă un gând și încă un gând. Încearcă și uite-te în direcția de unde îți vine satisfacția ca să înmulțești gândurile pozitive. Păi și o să spui unde vine satisfacția, este în spatele tău. Ia, o să o găsești tu singur. Ce ne spune mentalul? O să o găsești satisfacția în spatele tău. Avem 2 cărți la mentalul tău care spun cu siguranță o să o găsești, pentru că te cheamă pasiunea, dar asta nu înseamnă că tu o să lași garda jos. Te vedem hotărât să te lupți. Cu ce te lupți mental? Te vei lupta cu gândurile negative și nu te vei schimba. În momentul în care tu nu te vei schimba, vei fi criticat. Se va spune, nu faci bine, uite așa, ce ai făcut, ce ai drept, tu vei spune, că știu eu de ce fac aceste lucruri, pentru că iată, eu sunt cavalerul de bâte. Pentru ceea ce mă inspiră fac aceste lucruri. Pasiunea, ai trăit cu pasiune. Unde te cheamă pasiunea? Dar sunt blocaje. Cineva nu dorește ca tu să trăiești în libertate și pasional viața ta personală și dorește să te controleze. Să spună, n-ai făcut bine, nu ești așa, nu ești așa, și tu vei spune, stați-mă cu toții la o parte, că voi merge și eu să văd cum este să fiu pasional. Să trăiesc pentru mine și mă fac frumos, să-mi cumpăr mie ceva, să mănânc ce vreau, să beau ceva și să mă bucur de clipă, să nu mai ascult de alte persoane. Eu cred că vă veți asculta pe ghizii spirituali, dar înainte să vă întoarceți la 180 de grade, o să vă mai bateți puțin așa cu ăștia care vă blochează drumul, după care s-ar putea să prindeți gust de viață și de libertate, vărsătorilor. Aceasta a fost citirea, vă mulțumesc frumos, la revedere!